n-am fost atenți, nu am știut ce se întâmple la spatele nostru și toți, clasă politică, jurnaliști, analiști, toți am fost luați prin surprindere. Adică? Păi această popularitate de care s-a bucurat Călin Georgescu și transformarea lor în voturi, pentru că asta însemna că niște oameni au ieșit din casă și s-au dus și au votat. Asta înseamnă că a existat o rețea de informare și de mobilizare care a făcut acest lucru pe la spatele sistemului. Sentimentul este că avem de face cu o lovitură de stat. O lovitură de stat care încearcă să decupleze România de la Uniunea Europeană și de la NATO. Ce vreți să spuneți? Că există o parte a românilor care vor dictatură? Da. Noi nu știm, pentru că nu o vedem și nu-i se dă cuvântul. Și avem impresia că discursul oficial este singurul discurs. Cum adică, dacă mă duc pe stradă și o să întreb și o să fac din nou exercițiul ăsta, credeți că românii vor un lider suprem? Da. Vor un lider suprem, nu au treabă cu Occidentul este satanizat, adevărata credință este aici în ortodoxia românească. De fapt, ce vreți să-mi spuneți este că există oameni în serviciile de la noi care vor să câștige Călin Georgescu. Da. Nu cred. Nu vreau să cred. Există. Că au acționat sau nu în favoarea lui, nu știu, n-am de unde să știu. Dar sigur există. Și pentru atunci? Că au moștenit o paradigmă culturală care se transmite de la o generație la alta prin influență, prin educare, prin contaminare mentală, nu prin sânge, că nu e boală venerică. E un mod a gândi. Domnul profesor, tocmai ce v-am arătat cum au votat românii, o parte dintre ei, am ieșit pe stradă și am vorbit cu votanții de toate felurile și sincer când am plecat la filmarea asta nu mă așteptam să găsesc votanții lui Călin Georgescu. O să vă întreb imediat ce părere aveți despre ce au zis oamenii, dar înainte de orice aș vrea să încep cu o întrebare foarte directă. Cine a câștigat și cine a pierdut în turul 1 al alegerilor prezidențiale din România? De câștigat au câștigat oamenii care până acum nu s-au exprimat, care nu au avut acces la mijloacele de comunicare în masă. Se numește disponibilitatea la media, asta în teoria lui Gerber, adică acea relație cu canalele de difuzare a informației pe care o poți transforma în mesaj. Sunt milioane de oameni în țara asta care nu au acest acces. În schimb, au avut acces la new media, la ceea ce numim generic noile media, aceste rețele care sunt rețele sociale, sunt podcasturi, sunt platforme, sunt orice altceva decât vloguri, mass media. Orice altceva decât mass media tradiționale, adică decât de acele canale care sunt deținute de trusturi de presă care au putere. Au putere financiară foarte mare și vor influență politică, influență socială. Iată de ce ele nu mai sunt credibile. Oamenii nu se mai uită la aceste și nu mai ascultă la aceste canale. Ele au început să fie percepute drept partea sistemului. Există un sistem politico-mediatic, ele sunt mai de mult, dar oamenii n-au perceput de prima dată pentru că mult timp a funcționat acea dogmă a mass media că presa este câinele de pază al democrației. Presa este purtătorul de cuvânt al opiniei publice. Ne-a luat 35 de ani să ne vaccinăm de ideea asta că presa ar fi de partea oamenilor. Exact. Și în 35 de ani abia acum oamenii au înțeles că de fapt e partea sistemului. E un sistem politico-mediatic care este foarte interesant, un film documentar, nu știu dacă se poate vedea, poate pe internet, Mediocrația, făcut de italieni, care arată în epoca Berlusconi cum au interferat și cum s-au împletit aceste două forțe, puterea politică, deja împletită cu puterea economică și financiară și cum s-a împletit cu puterea mediatică. Foarte interesant,
tipul Berlusconi. Că Berlusconi asta făcea, controla niște noduri de rețea în financiar, în distribuția de bunuri, rețele distributive de distribuție și în mass media. El era proprietar de televiziune. Deci toate astea i-au dat o putere atât de mare încât a devenit premier al Italiei. Într-o țară totuși care moștenitoarea culturii romane, o cultură, e moștenitoarea renașterii, e o țară cultivată. Au ajuns să-l pună pe un Berlusconi în fruntea guvernului pentru că puterea lui era suprapusă cu mass media, care are o influență directă, impact direct nemijlocit asupra conștiinței oamenilor. Iată de ce s-a spus de mult că această pastilă audiovizuală, care este vorba pusă în imagine, televiziunea, când a apărut televiziunea, este echivalentă cu o bombă cu trinitrotoluien. Face ravagii. Pentru că dacă mai pui și muzică, ai terminat. Nu trebuie să pui doar muzică, domn profesor. Îi vedem de ani de zile pe niște oameni care apar în fiecare seară îmbrăcați la costum. Da. Pe mine mă fascinează cum unii dintre ei își pun inclusiv ac la cravată, își pun sau papion sau batist aici. Băi, nici la nuntă nu se mai îmbracă oamenii așa. Oamenii se îmbracă festiv. În fiecare seară vin și vorbesc cu emfază, pompos, și oamenii se uită și zic: băi, dar arată ca de la televizor, arată credibil și cred. Și tocmai de aceea ambalajul a vândut până acum, cel puțin pe partea de mass media. Domnul Bucnici, dumneavoastră ați plecat dintr-o televiziune care a lansat această modă. Importat-o și ea la rânduit-o din străinătate. De la americani. De la americani, de la BBC și de la Fox. Da, exact. Când a apărut ProTV pe piața românească, era totul glamour. Era totul strălucitor. Da. Începând cu calitatea imaginii. Așa este. Te uitai la TVR1, dădeau lucruri interesante, filme interesante, dau imagini, dai obosită, cu niște culori. Ponosit, așa. Da, ponosit. Deschideai ProTV, wow! Și sloganul: aici e televiziunea. Asta e televiziunea. Spectacolul știrilor. Da. Cine privește câștigă și așa mai departe. Sloganul foarte bine alese. Un PR extraordinar, dacă mai țineți minte că era o PR-istă americană care a consiliat-o din ProTV, Marsha Greenberg, care a și rămas pe urmă în România după ce i s-a terminat. Eu n-am prins-o. Eu am prins altă șartă, dar oameni foarte buni în continuare acolo. Foarte buni. Deci ProTV a ridicat niște standarde foarte sus și a tras pe toată lumea. Dar în ce direcție? Într-o direcție de univers de bază. Adică omul simplu să uite acolo ca la cum te-ai fi uitat copil fiind în cărțile de povești frumos colorate, cu zâne, cu fesi frumoși, cu castele urcate pe vârful munților. Totul este ceva, săl de bal, Rocky, superbă. Televiziunea asta e. Uitați-vă cum se îmbracă prezentatoarele de știri. Sunt modele, pur și simplu, modele de prezentare de modă. Sunt și frumoase, și elegante, și strălucitoare. Este un alt univers. Și asta îi face pe oameni să cedeze, capitulează. Ce înseamnă că oamenii capitulează când văd la televizor alți oameni Este frumoși? Exact ce ai spus dumneavoastră adineauri. Ați spus-o adineauri. Zici, vor avea dreptate, că prea arată bine. Deci este o chestie de asta de, cum ar spune italienii, si non è vero e ben trovato. Dacă nu e adevărat, nu e nimic, e bine zis, e bine găsit. Deci dacă știi să o spui, cum o spui, poți să impui și o minciună, și o păcăleală, un fake, ceva. Okay. Deci, practic, primul mare pierzător al acestor alegeri este presa. Presa combinată cu sistemul de partide, care n-a înțeles că trebuie să se reseteze după atâtea eșecuri. De fiecare dată când au pierdut alegerile, au spus: vom face o analiză, vom trage concluziile, ne vom schimba. Niciodată, că îi urmăresc de ani de zile și ca și dumneavoastră, niciodată n-au dus analiza până la capăt, adică până la adevăr, niciodată nu s-au restructurat cu adevărat și au continuat să facă politică în aceste partide, oameni care văd în cariera politică o cale de a face avere, oameni care intră acolo mințind, pentru că dacă începi să furi și minți, nu să spui eu am furat, oameni care se înconjoară de ziduri de justificări și zidurile astea de justificări îi desparte de electorat. Dar ce justificări frumoase am văzut în campania asta. Da.
E ceea ce se numește în Biblie îndreptățirea de sine. Fiecare se crede mai îndreptățit să aibă dreptate și mai cu adevărul la el în comparație cu celălalt. Va mai mult decât atât. Chiar și când și l-am prins cu rața în gură, nu? Cum era povestea? Da. Poezie. El se jură că nu fură, dar l-am prins cu rața în gură. Era pe manifestul ăla, pe buletinul ăla de zbor și îl zice: N-am fost, o să caut eu facturile, las că vine și vă arăt biletele. Da. Până la urmă se răzgândește și zice: auziți, dar până la urmă eu mi-am plătit biletul și am fost și eu cu nepotul meu că am vrut să facem și noi o aroganță. Nu, a vrut să spună extravaganță. Da, nu. Sunt oameni la care... Românul de rând spune: am făcut și o aroganță. Nu știți expresia? Nu știu, nu. Stați un pic. Ține de limbajul popular? Da, bineînțeles. Și nu e singura chestie populară. S-a exprimat ca la țară, am înțeles, a făcut o aroganță. Din ce aud eu, PSD-ul a avut foarte mulți consultanți, doar că le-a scăpat o chestie. Nu poți, la un moment dat se sparge. Toată chestia asta se sparge. Controlau tot. Nu mai scăpase nimic. Aveau toată presa, aveau toată puterea. Președintele era mut. Și este în continuare. Nu l-am auzit încă vorbind. Nici în ziua alegerilor, nici după. Noi înregistrăm, astăzi este marți, nu? Da. Deci încă nu l-am auzit pe Claus Iohannis spunând ceva în legătură cu rezultatul alegerilor. Cred că doar se pregătește de o pensie. Și cred că de la aroganța asta a președintelui ar fi trebuit de fapt să începem. Aroganță în sens autentic, în sensul bun, adevărat al cuvântului, în sensul propriu. Că mai avem și să facem o aroganță de pe partea cealaltă. Ce a spus adineauri, că eu n-am știut că există în limbajul popular. Am făcut și o aroganță, domnule. Măcar o dată în viață am fost și eu să văd o cursă de Formula 1. Bine nebunule, dar știi, noi când mergem la Formula 1, aia care ne-am mai dus, ne-am dus cu Wizero sau cu Bluero când mai era, sau cu Taromul. Tu ai vrut să te mergi cu un avion privat, dar nu poți să ne arăți dacă ai plătit sau nu, nici până azi n-a arătat. Pentru că de fapt el încerca să justifice legătură oneroasă și nesănătoasă cu mediul de afaceri și cu un mediu de afaceri viciat, corupt. Infractor, de fapt, da. Deci, practic, era mână-mână cu hoții. Era și la putere, aveau toate pârghile și aveau și toată presa, pentru că au pompat zeci de milioane în presă. Exact ce vă spune acel bătrân de pe o bancă din stația de autobuz pe care îl intervievați, care spune: sunt hoți, domne, sunt hoți, toți sunt hoți. Deci, această percepție asupra oamenilor care conduc destinele țării că sunt niște hoți și altceva nu, de-aia o spune de 3 ori. Și până la urmă generalizează ca să vă fie dumneavoastră clar cum gândește el. Toți sunt hoți. Asta, să-l dați neapărat filmul, pentru că e foarte instructiv. E dat și s-a și viralizat. Bun, mă bucur. Și la prima vedere, când stai de vorbă cu oamenii ăștia și întrebi lucrurile astea, primul instinct al unui om cu un pic de educație de oraș, zici: hai mă, pe bune, trebuie să vorbești cu proștii. Bă, stai puțin, există un anumit nivel de înțelepciune în simplitatea oamenilor. Oamenii ăia își urlă, își strigă nemulțumirea dacă doar îi întrebi. Există ceea ce se numește bunul simț. Este, dacă vreți, nucleul prețios, bulgărele de aur al simțului comun. Simțul comun știm că e plin de prejudecăți, de iluzii, până la spiritul științific care încearcă să găsească adevărul pe metode și tehnici și procedee specifice, e mult drum. Așa e. Simțul comun e bântuit de tot felul de percepții deformate asupra realității și asupra propriei persoane. Dar există un sâmbure rațional în el, se numește bun simț. Capacitatea naturală, firească a omului de a discerne între fals și adevărat, între autentic și fake, între minciună și sinceritate, între om de valoare și altruist și egoistul care vrea să te speculeze. Omul simte. Și dacă îi dai suficient de mult timp. O țața Lina de la Vitănești vine și spune: maică, ăsta ne mințește. Exact. De unde știi? Nu știu, dar nu e de-al nostru. Exact. Se simte. Dacă le dai românilor suficient de mult timp, 35 de ani, până la urmă se trezesc. Da. Își dau seama. Înțeleg că ăia fură toți. Și au mai înțeles un lucru, domnul Bucnici, că această partitocrație, această conducere de către partide, sunt un fel de găști care s-au unit între ele pe bază de interese comune, au pus mâna pe putere, pe frâiele puterii, pe pârghiile puterii,
deci pe decizie și pe acces la banul public și nu mai vor să dea drumul, ci erau în stare să facă orice, să inventeze acuze cu fabrici de troli, cu ferme de troli, să inventeze acuze cu tot felul de relații insidioase la cei care le amenințau capacitatea lor de a rămâne la butoane. Ori această partidocrație începe, de fapt, în momentul în care îți angajezi un client politic într-o instituție administrației publice, locale sau centrale. Adică în momentul în care eu amestec, interferez partidul cu statul. Partidul este un organism politic care dă un anumit sens societății în funcție de un ideal politic, de niște valori politice, că ele pot fi de stânga, adică justiție socială, echitate, distributivitate cât mai echitabilă pentru a nu mări ecartul între bogați și săraci, ca să rămână societatea guvernabilă, oamenii să continue să se simtă membri ai unei comunități, o comunitate națională, nu să existe acel război civil mognit între bogați și săraci, care tot timpul va exista dacă n-ai grijă de el. Asta înseamnă stânga. Înseamnă justiție socială, echitate, înseamnă impozit progresiv pe avere și așa mai departe. Dreapta este pe partea celor care vor libertate, nu dreptate, care vor antreprenoriat, care vor libertate de acțiune, care vor intervenție cât mai mică a statului în viața economică, adică reglementări cât mai puține, norme cât mai puține și mai laxe. Asta înseamnă, s-a tradus prin sintagma statul minimal, da? Statul să stea la locul lui. Păi dacă stă la locul lui, înseamnă că el nu mai poate interveni în favoarea celor mulți. Aici este lupta între stânga și dreapta. Ori la noi partidele nu fac asta. De-aia nu știi să spui care de stânga și de dreapta. Sunt niște găști. Și în realitate, dacă stai să-i întrebi, promisiunea acestei alianțe între presupusa stângă PSD și presupusa dreaptă PNL a devenit o chestie de conjunctură pentru a oferi stabilitate și siguranță României, da? Asta ne-au promis. Adică perpetuarea acestui mecanism de spoliere a țării de către partide. Nu. Ei ne-au spus că este o situație dificilă, președintele ne-a spus că este cea mai bună soluție, că PNL-ul și PSD-ul împreună trebuie să se pună la aceeași masă, să-și împartă puterea acolo pe rând, ca să fim noi în siguranță. Ne-au promis siguranță. Da? Ne-au promis siguranță și stabilitate. Ei bine, absența acestei minime competiții între niște idei, că nu vorbim până la urmă, că toți sunt hoți, da? Bă, da, să n-ai nici măcar o minimă competiție între stânga și dreapta ne-a dus într-un punct în care nu mai ai în ce tabără să te pui. Sunt toți aceeași tabără, sunt toți hoți, sunt toți la fel. Și asta este chestia care le scapă tuturor partidelor și inclusiv celor de la USR. Le scapă chestia asta. Eu sper să nu intre în capcana asta de a face repede o alianță până la următoarea lege sau poate o să facă treaba lor. Dar în momentul ăsta oamenii sunt sătui, furioși și vor efectiv să facă tabula rasa, să radă toate partidele. Ceea ce dacă să te gândești, băi, e imposibil. N-ai cum să elimini stânga și dreapta, discuția politică din societate. Adică suntem oameni care vrem un fel de lucruri, un fel de țară, alții vor un alt fel de țară. Cum face să avem discuția asta? Că fără partide nu putem să o avem. Pentru asta înseamnă să ai partide politice autentice, nu găști. Trebuie care vin cu proiecte de bună societate, în funcție de idealul lor politic și de valorile pe care le împărtășesc, cum ar fi libertatea sau dreptatea. Înseamnă să ai instituții autentice, cum este un parlament care dezbate cu adevărat aceste teme și nu votează mecanic automat niște articole de legi pe care nici nu le-au citit, le știu doar cei de la Comisia de Specialitate. Da. Așa acolo trec cu mâinile ridicate, că le-a trimis cineva. Da. Un cabinet de avocatură de la partid. Da, exact. Deci, ăia care fac cu adevărat lobby în țara asta sunt acele cabinete. Am cunoscut un astfel de avocat. Trimitea proiectul de lege prin partid, direct în comisie, trecea prin comisia, nici măcar nu-l citeau pentru că erau puși oricum de la partid și le se spunea să ridice mâna și acel lobby din partid, avocatul ăla a băgat proiectul de lege, a trecut prin comisie, de la comisie a fost văzut în comisie atunci. Da. Din nou votăm. Deci, domnul Bognici, acolo în Parlament ajung oameni care nu s-au obișnuit să citească. Nu au fost obișnuiți să citească de mici, din clasele 1-4. Și dacă nu-ți place să citești, n-ai răbdare să citești, cum o să citești mai textul de lege? Da.
În general sunt niște oameni leneși, care dacă ar fi fost harnici ar fi intrat în business și s-ar fi sculat dimineața și ar fi plecat la treabă și Bineînțeles. Nu, ei au intrat în politică. Și pentru oamenii ăia, salariul ăla și diurna de la Parlament este mai mult decât suficient să-l anestezieze. Da. L-ai băgat în perfuzie, nu ți se mai mișcă din fotoliul ăla. Exact. Și așteaptă să-i mai vină câte un parandărăt, câte o șpagă. Da. Muncesc alții pentru el. Și când de la partid, și acum votăm. Pentru că el poate să dea un telefon să dea o semnătură. E ca pisica aia galbenă din Asia. Da, care face așa tot. Această mizerie care s-a numit stabilitate, dar care de fapt este moarte curată, a fost pusă capac peste societatea civilă. Societatea nu mai poate respira. Dacă nu ai pe cineva undeva, pur și nu poți să rezolvi treburi absolut legale, absolut legitime, normale. Oamenii sunt disperați și asta i-a făcut să-și ridice gradul de scârbă, de greață împotriva întregului sistem. Partide, administrație, presă. Partide, administrație, presă. Toată lumea, absolut toți sunt varză. Nu mai ai momentul ăsta un post de televiziune important care să spui că nu a luat bani de la partide, nu a luat bani în pandemie, nu are reclame la păcănele și multe alte nenorociri. Și la pariuri și la altele. Nu mai există o televiziune importantă în țara asta. Apoi, nu mai ai un partid care să zici, noi suntem pentru. Nu mai ai. Și apoi, în administrație, ce discuție să ai amante și cumnate. Exact. Deci n-ai cu cine să vorbești acolo, pentru că acolo sunt aproape toți necalificați, n-au ce căuta acolo. La 10 oameni dintr-un birou sunt una sau maximum 2 persoane care știu ce au de făcut acolo și care muncesc pentru toți. Exact. Și acum toți ăștia s-au pus capac peste societatea asta, care până la urmă și ea evoluează în direcții diferite. Avem oamenii de rând, avem clasă mijlocie, nu? Și mai avem și niște oameni cu un pic de potențial, toți își doresc chestii diferite. Da. Niciunul dintre ăștia nu se mai simte reprezentat. La niciun nivel, eu nu mai văd niciun om care să-mi spună, eu văd că ăștia vorbesc despre mine. Nici unul. Da, asta deci e o problemă, că nu se recunosc în discursul oficial. O a doua problemă este că ei înșiși nu au niște proiecții, niște idealuri politice. De ce? Pentru că gândirea politică e zero. De ce? Exact. Pentru că școala nu face educație politică. Exact. Partidele nu a făcut educație politică, la niciunul dintre ele nu vei găsi secția de propagandă, cum era înainte. Partidul Comunist Român avea clar secția ideologică, de muncă, de propagandă. Aveau la un moment dat liberalii pe aici prin centru, pe Calea Moșilor, aveau la un moment dat o cafenea politică. Mai țineți minte? Da, știu. Se întâlneau să vorbească politică. Mi s-a părut așa o chestie fascinantă, numai că mirosea țigări, se fuma mult înăuntru. Da. Dar de curiozitate am trecut într-o zi pe acolo, acum nu știu câți ani. N-am mai văzut așa ceva. Ei încercau să facă un spațiu de dezbatere acolo, să dezbatem niște lucruri, în niște valori, niște măsuri, niște decizii, înainte de a le pune în legi, cum spuneați dumneavoastră. Nu mai există nici asta. Deci partidele nu fac educație politică, școala nu face educație politică și ce e mai grav, școala nu face educație istorică, orele de istorie s-au rărit foarte mult, iar cei care sunt capabili să vorbească documentat despre perioada interbelică și despre mișcarea legionară sunt aproape inexistenți. Sunt foarte puțini oameni capabili să vorbească despre așa ceva. Iată de ce a apărut o nouă generație. Nu mai vorbesc de educația morală, care nu se face în școală. Am mai spus-o în întâlnirile noastre. Deci, nu ai educație istorică, nu ai educație politică, nu ai educație morală. În situația asta apar tineri care votează cu un discurs misticoid, legionar, care aduce aminte și chiar îi promovează pe eroii mișcării legionare, cum ar fi Zelea Codreanu, pe unul ca Antonescu, care a fost șeful dictaturii fasciste în România. Deci toate acestea se întâmplă pe terenul tabula rasa. Ăștia nu știu nimic, exact ce s-a întâmplat cu tineretul german prin anii 60, când s-a făcut un studiu și s-a ajuns la concluzia că nu știau cine a fost Adolf Hitler.
De ce? În anii 60? Da, în anii 60, după 20 de ani după 15 ani de la terminarea războiului, s-a făcut în 15 ani, nu se mai spuse la școală, era o jenă, o inhibiție să mai vorbim de mișcarea nazistă, mai ales că mulți dintre părinții și bunicii lor fuseseră naziști, fuseseră în SS, fuseseră în partid și atunci au pus Batista pe țambal. Dar nici noi nu avem discuția asta în societate. Păi de-aia spun. Că de-aia votează cu un care să scoală ca din morți și spune sunt împotriva Occidentului, sunt împotriva evreilor, sunt împotriva... Deci această dimensiune antioccidentală, antisemită, antirațională până la urmă și o propensiune pentru intuitism, trăirism, iraționalitate, misticism, este specifică mișcării legionare. Ori asta o găsim în discursurile lui Călin Georgescu. Nu vă supărați dacă vă uitați, v-am trimis niște fotografii din cartea lui, Ieșirea din Matrix. Păi acolo când vorbești de Marea Resetare, capitolul ăla vorbește pur și simplu ca un apucat ăsta care are impresia că schimbă lumea, un mesianic de ăsta. Despre ce vorbeau de fapt acolo? Este vorba de un discurs misticoid foarte asemănător cu misticii mari, mistici ruși. Șestov, Berdeaev, cei care i-au citit pe ăștia recunosc aici sintagme, nu doar idei, expresii. Hai că am sărit la Călin Georgescu. Deci noi am început clar, am vorbit 25 de minute despre cum am ajuns aici. Am pus accentul pe criza sistemului politic românesc, pe care eu am crezut că îl putem reseta prin alegerea lui Mircea Joană ca președinte, de-aia l-am și sprijinit. Mi-am dat seama că lucrurile nu sunt pregătite în țară pentru a înțelege nevoia de resetare a unui sistem politic fără să vii din afara sistemului și pe de altă parte am fost cu toții lucrați pe la spate. Trebuie să recunoaștem asta. N-am fost atenți, nu am știut ce se întâmplă la spatele nostru și toți, clasă politică, jurnaliști, analiști, toți am fost luați prin surprindere. Adică? Păi această popularitate de care s-a bucurat Călin Georgescu și transformarea lor în voturi, pentru că asta însemna că niște oameni au ieșit din casă și s-au dus și au votat. Asta înseamnă că a existat o rețea de informare și de mobilizare care a făcut acest lucru pe la spatele sistemului, împotriva sistemului. Și este ceea ce mi-a plăcut foarte mult, cum spune, uitați pe un spot media, Biola, îl cheamă, Cornel Biola, profesor de științe politice la Oxford, zice, sentimentul este că avem de face cu o lovitură de stat. Cu o lovitură de stat care încearcă să decupleze România de la Uniunea Europeană și de la NATO. Dată, lovitură de stat nu se anunță, nu spune, vezi că o să dau lovitură de stat, vreau să te schimb, să te dau jos. Pregătește-te. Întotdeauna sunt surprinzătoare. Da. Asta este o surprinzătoare pentru că vine de nicăieri. Nu am avut informații. Cei care au mai stat pe noile media, care au intrat pe TikTok, de pildă, ori aici sunt câteva lucruri tehnice pe care am să le spun. Ajungem acolo. Aș vrea să mai lămurim ceva pentru cei care ne urmăresc. Noi nu ne-am văzut în ultimele luni prea mult. De acord. Dumneavoastră ați fost implicat în campania lui Mircea Joană, pentru că v-ați implicat în ea, din câte am înțeles, pentru că ați vrut să susțineți un independent. Mircea Joană a susținut public și părea credibilă ideea asta că este anul independenților și a avut dreptate, doar că n-a nimerit independentul. Și că schimbarea nu se va face înainte spre viitor, ci se va face în spate spre trecut, din păcate. Discursul lui Mircea Joană nu prea avea legătură cu ce se întâmpla în țară în momentul ăsta. El vorbea despre o variantă, să zicem așa, un pic ideală, mai din 2028. Știți ce se întâmplă cu discursul Mircea Joană? Are legătură cu ce se întâmplă în țară, însă legătura asta nu este evidentă pentru omul simplu. Așa este. Care nu are lecturile lui Mircea Joană. 2. El propunea dacă ați văzut că de multe ori a spus, zice, e un moment istoric, se hotărăște soarta României pentru următorii 5 sau 10 ani. Se gândea la un mandat sau 2. Poate chiar pentru următorii 50 de ani.
Câți români se gândesc la viitorul țării pe următorii 50 de ani? Când doar te gândesc la ziua de mâine, fiindcă asta înseamnă sărăcia. Da. Le teamă de ziua de mâine pentru că nu știu dacă vor avea ce să pună pe masă copiilor. Da. Nu știu dacă vor avea bani pentru facultate, pentru ținut copilul în gazdă și așa mai departe. Ori când spui unui popor care este la limita sărăciei că tu le propui o schimbare de granda care va da roade în următorii 10 ani și va defini direcția României pe următorii 50 de ani, pur și simplu trece pe lângă ei. Asta este cea mai mare problemă. Noi toți, și eu i-am reproșat lui Mircea Joană că nu a avut partid în spate în alegerile astea. Nu a avut finanțare, nu a avut acces în televiziuni, a fost tocat de toată presa, de toți analiștii, de toate partidele. I s-a pus ștampilă că ar fi pro-rus, deși n-avea nicio... Ba pro-american, I s-au pus toate ștampile. Ba cu trolii, ba cu familia, ba cu... Numai de cravata lui nu s-au legat. Cred că dacă ne uităm cu toții un pic înapoi, vom vedea că și de pe urma rezultatelor votului și de pe ceea ce am văzut în social media și ce am văzut pe televiziuni, nu a avut pe nimeni în spate. Și asta iarăși este o problemă. Nu a reușit să adune în spatele lui suficient de multă forță. Asta este greșeala lui Mircea Joană, pe care i-am spus-o și în interviu când a fost ultima dată aici. Noastră ați fost acolo și ați văzut campania din interior. Cred că și instinctul noastră a fost corect că este un an bun pentru un independent, dar din nou, nu știu dacă era Mircea Joană independentul pe care îl căutau românii. Chiar dacă el spune corect ce spune. Românii caută, de fapt, un independent care vine să spune: sunteți umiliți, ați fost sărăciți, șopă ei. Deci, în limbajul cel mai la nivelul ierbii, la nivelul colțului de iarbă, trebuie vorbit cu oamenii ăștia pe care el nici nu-i putea găsi, pentru că el face parte dintr-o lume, din niște nișe socioculturale, dintr-un anumit limbaj, dintr-o anumită perspectivă asupra lumii. Nu ajungi la aia la care ați ajuns dumneavoastră cu microfonul. Ați văzut cum vorbeau, ați văzut cum... Dar ăștia au votat cu un alt tip de antisistem. Un antisistem care vorbește în fraze scurte. Știți ce înseamnă asta? Că nu trebuie să te concentrezi prea mult. Spune repede, domne, spune adevărul. Observați, exact ca studenții de care vă vorbeam eu cândva, când vă spuneam că nu mai au răbdare. Dacă după ai spus câteva vorbe și dacă nu continui cu ceva foarte interesant, scot telefonul. Nu mai au răbdare să se concentreze pe o perioadă mai lungă. Cu toate astea, Călin Georgescu, mă scuzați, dar ca ambalaj seamănă un pic cu Mircea Joană. Oameni cu experiență internațională, vorbesc corect românește, doar că și-a folosit instrumentele cu totul diferit. Fraze scurte și vocabular de bază și direct la emoție. Și e cu poporul și cu... Dar mai bine vă las pe dumneavoastră să-mi faceți analiza asta, pentru că sunt convins că... Discursul este tipic populist, dar nu populist în sensul în care înțeleg jurnaliștii români, că e populist că vrea să ia măsuri populare și să pune bine cu poporul. Asta este o accepțiune deturnată a termenului populism. În științele politice, populism înseamnă doctrina care spune că un lider, da? Un Führer, il comandante, un așa, sau il duce, cum era la italieni Mussolini, face un contract direct cu poporul peste capul instituțiilor democratice. Deci aici am instituții democratice, Parlamentul și toate celelalte deliberative, unde trebuie să nască o decizie politică, iar tu, peste capul lor, dai mâna cu poporul. Eu sunt... Ce spune acest Călin Georgescu? Partidul meu este poporul. Wow! Pe asta spunea și Perón al Argentinei. Deci populismul a debutat în epoca modernă odată cu Perón, președintele Argentinei, să termină astăzi cu Putin. Ultimul reprezentant în ordine cronologică e astăzi. Dacă țineți minte, și Traian Băsescu a încercat să dea întâlnire poporului în piața Universității o dată pe lună. Ne întâlnim aici, rezolvăm problema. O să vadă oligarhii ce pățesc din vâșie, ura, Băsescu. Deci, acest contract direct, care este un contract sentimental, aveți dreptate, merge direct la inimă, cum a spus, îl face pe Călin Georgescu preferatul lor. Pentru că ei n-au cultura noastră politică, nu știu să despartă demagogia de adevăr
și cred așa ceva, cred că se poate. Din păcate nu au alternativă. Nu i-a judecat prea aspru. Noastră ați început la un moment dat o idee și v-am întrerupt când ziceați că există până la urmă, acel sâmbure de bun simț în fiecare dintre noi. Există. Oamenii ăștia erau ocupați la muncă, n-aveau timp să-și bată capul prea mult cu politica. Așa. Deși, oricât de puțin timp ai avea, ar că trebui să știi pe ce lume trăiești și pe cine pui la putere, că s-ar putea să-ți decidă viitorul tău și al copiilor tăi. Dar hai să zicem că oamenii ăia sunt atât de ocupați că nu au avut timp. I-au văzut pe toți ăștia corupți și atunci au zis că oricine altcineva. Și nici măcar Joana nu era altcineva decât ei, pentru că venea tot din sistemul ăla la bază. Da, venea, dar nu mai era un sistem. Nu mai era, dar pe mintea lor nu mai conta. Asta, da. Pentru că presa, încercând să protejeze PSD și PNL, l-au reștampilat înapoi PSD. PSD. L-au făcut că e tot PSD-ist, că e tot omul sistemului. Da. La fel cum și în cazul Elena Lasconi. Și ea este ștampilată activ în momentul ăsta și a fost în ultimele săptămâni de toate părțile care puteau controla într-un fel sau altul comunicarea, ca fiind și ea de acolo, de undeva. Deși ea nu a fost un membru activ în USR. A fost primăriță la Câmpul Lung, nici nu știe foarte multe cu politica, învață din mers. S-a apelat la ea în situație de criză, când nu mai avut la păcine. Mi-a spus aici, Ionuț Moșteanu s-a dus la ea și a spus, eu cred că tu ai potențial și poți. Și ea, ești sigur? Da, bine, hai. Deci atât de simplu, da? Acum mi se pune ștampila asta că e cu LGBT-ul, că e cu useriștii, că useriștii sunt o chestie foarte simplificată, da? Toți ăștia care sunt în politică au fost foarte simplificați în comunicare, de aceleași presă, de aceleași instituții, de aceiași lideri, care apoi s-au prăbușit toți împreună cu capacul ăsta de care ați vorbit. Și atunci n-a mai rămas decât unul singur, deși sunt pregătit să pariez că dacă nu o scoteau pe doamna Șoșoacă din cursă, singurul contracandidat serios pentru Călin Georgescu era doamna Șoșoacă. Pentru că ea mai vorbea atât de direct. Da, vorbea cu firar să-i naibii cu melcii voștri. E replica din filmul minunat cu Vișan, Senatorul Melcilor. Senatorul Melcilor. Unde se arată exact această indiferență totală pentru soarta omului simplu, această nouă clasă, noi boieri, da? Ciocoi vechi și noi, cum spune Marin Sadoveanu. Deci este vorba pur și simplu de o detașare scârbită de acești oameni care ne conduc. Firați ai naibii cu melcii voștri. Îi pusese senatorul ăla să culeagă melci pentru export. Oamenii se regăseau în discursul Dianei Șoșoacă, care urla la ei, se lua de gâtul lor pentru că erau sătui de toți și asta părea singura care mai luptă pentru ei. Părea singura care mai luptă pentru omul obișnuit. Da. Ea a dispărut, a fost ejectată, i-a înfuriat și mai mult pe oamenii care se simțeau reprezentați. Simion, pe ultima 100 de metri, părea și el că a trădat până la urmă tabăra celor care voiau dreptatea asta și atunci nu le-a mai rămas decât Georgescu. Da, dar știți care e necazul? Așa este. Necazul este că acești oameni s-au înjurat atât de mult și s-au minimalizat atât de mult până la nimicire, până la neantizare unul pe altul, încât e foarte problematic acum să facă o alianță politică democratică împotriva acestui fenomen populist, naționalist, șovin, anti-occidental, anti-european, anti-NATO. Este vorba de un fel de, știți cum a fost în Franța Frontul Popular, imediat după război. Avem nevoie de un front democrat. Frontul democrat, un front politic împotriva antidemocrației. Pentru că această luptă mognește de mult în România. Adică, ce vreți să spuneți? Că există o parte a românilor care vor dictatură? Da. Noi nu știm, pentru că nu o vedem și nu-i se dă cuvântul. Și avem impresia că discursul oficial este singurul discurs. Cum adică, dacă mă duc pe stradă și o să întreb și o să fac din nou exercițiul ăsta, credeți că românii vor un lider suprem? Da. Vor un lider suprem, nu au treabă cu Occidentalul, Occidentul este satanizat, adevărata credință este aici în ortodoxia românească. Toată această paradigmă culturală stă pe o axiomă pe care a formulat-o Nae Ionescu între cele două război mondiale.
a fi român înseamnă a fi ortodox și a fi ortodox înseamnă a fi român. Această suprapunere între etnic și religios face ca o întreagă paradigmă să se dezvolte și care este prezentă și în Biserica Ortodoxă Română. În frunte cu Teodosie, dar Teodosie este la vedere, este vârful de iceberg. Ce e sub apă v-ați îngrozit dacă ați vedea. Câți preoți de țară sunt în această paradigmă culturală și care au multiplicat mesajul lui Georgescu. Unii dintre ei Georgescu nu public, e de capul lui, nu e singur. Vorbesc public mulți deja dintre ei Poftim. și spun deschis, am văzut preoți pe internet, pe TikTok, care spuneau, știu că nu este bine să iei o parte politică, însă, și încep să zică, și cu poza lui Georgescu în spate. Sunt foarte mulți oameni care i-au făcut campanie și promovare și propagandă lui Călin Georgescu fără să-i oblige nimeni. Pentru că pur și simplu se regăsesc în el și în ceea ce spune el, pentru că noastră spuneți că există români care vor dictatură. Da. Dumneavoastră știți ce spun unii Nu să-mi cumpăr istorici? un bilet, domn profesor, eu plec, gata. Doamne, nu, mai stați că nu se știe, trebuie să vedem. Știți, vorba înțeleptului din Biblie, când stăpânul vie a vrut să taie un smochin, care nu dădea roade, dar care făcea umbră la vița de vie. Și zice, mai lasă luna, te rog frumos, mă ocup eu de el, zice lucrătorul. Am să lud eu, am să sap în jurul lui, poate de roade. Și până la urmă a dat. Așa că vă rog frumos, mai stați un an, nu plecați, pentru că... Râdem glumind, dar sunt oameni ca mine, sau ca cei care se uită aici, nu neapărat ca mine, care au gândul ăsta și care spun deschis. Tare mie că o să vedem iarăși un val de mai multe avioane pline la plecare. Nu am știut să fim de partea bună sau am știut, dar am tăcut. Eu am încercat să spun peste tot unde m-am dus. Adică, domnul profesor, de ani de zile vorbim aici. Dumneavoastră de ani de zile faceți astfel de emisiuni, dar gândiți-vă, a fost un purtător de cuvânt al BOR, da? Domnul Bănescu, care a încercat să țină piept acestui val de irațional și de misticism în Biserica Ortodoxă. A fost schimbat până la urmă. Da. Cine a fost de partea lui? Cine l-a ajutat? Cine a dat o declarație de condamnare a marginalizării lui? Nimeni. Avem intelectuali în țara asta, ne uităm la ei ca la niște autorități cognitive și morale. Cognitive or fi, dar morale nu. Odată pentru că nu au conștiință civică, nu participă la deciziile vieții, nici măcar nu amendează marile derapări și doi, din punctul de vedere al orientării lor istorice, de multe ori sunt toți spre trecut și spre un misticism ăsta specific românesc. Mi-ați trimis link cu postarea lui Vasile Bănescu după aceste alegeri și mi se pare că, din nou, vorbește pentru oameni cu facultate, din păcate, pentru cei mai mulți. Așa e. Dar dacă îl citești ce spune el acolo, vorbește foarte clar despre importanța, adică modul greșit în care am ajuns să înțelegem credința și amestecarea ortodoxia, ce înseamnă și așa mai departe. Și mă uit la tot felul de oameni de genul ăsta care vorbesc, cum ați zis dumneavoastră, în fraze scurte și totul este cu Iisus Hristos. Totul, nu există știință, există doar Iisus Hristos. Punct. Nu, știu, face niște afirmații aberante. Ce părere aveți de afirmația asta? Apa nu se trebuie impozitată. Apa este de la Dumnezeu. Nu-L impozităm pe Dumnezeu. Punct. Se duce? Te iei de mine? Te iei de șeful. Da. Deci observați, fraze scurte. Degetul ridicat. Nu îi obligă pe oameni să facă efort de concentrare. Ce simplu e. Uite, bă, are dreptate. Că vorbește pe înțelesul meu. Da, are dreptate. 2. Fiind scurt, nu este pus la analiza logică, rațională, se duce direct la subconștient și de acolo acționează cu puterea unui instinct. De ce? Ca și instinctul nu este analizat rațional. Și te scoate din casă și te duci să votezi. Acest tip de mesaj este folosit și în marketing comercial, numai că acolo trebuie să ieși din casă să te duci să cumperi.
Aici trebuie să ieși în marketingul electoral, trebuie să ieși din casă să te duci să votezi. Da. Dar o faci. Pentru că te mână de la spate acel gând ascuns care este în subconștientul tău, care a trecut de limita dintre rațional și irațional. De-aia se numesc mesaje subliminale. Pentru că limita dintre rațional și irațional este, se zboară pe sub radar, cum se spune, se zboară peste limita raționalului. Au trecut 45 de minute deja din discuția asta, cel mai probabil o să aveți impresia reală, de altfel, că vorbim în fața corului, nu predicăm în fața corului. Voi sunteți deja convertiți că puteți să procesați fraze lungi, că altfel n-ați sta aici. Da. Problema care este? Că există echivalență în puterea de vot pentru fiecare dintre cei care se uită aici cu alți oameni care, pe de o parte, se uită la clasa politică, se uită la presă, se uită la administrație și sunt dezamăgiți, după care vine cineva și nu-i obligă să gândească, le ating direct emoția și îi activează. Îi activează pe subconștient. Știți care e problema cu cei care ne urmăresc? Ca să se ducă la vot fără să fie atinși de acest morb al mesajelor subliminale, sunt oameni care gândesc, care ne urmăresc pe noi, care au limbajul format, pot asimila mesaj. Trebuie să mai fie și interesați în mod sincer de viitorul țării. Dacă nu sunt interesați de viitor, degeaba. Nu interesează. Spun, treaba, cine o fi, ce mă interesează pe mine, ce o ieși. Deci când nu ai această orientare spre viitor, o ai doar spre trecut sau spre prezent, deci spre trecut înseamnă să citești cărți de istorie, să vezi filme făcute de Sergiu Nicolaescu, să te bucuri când Decebal spune lui Severus sau care fusese aici, pe aici nu se trece. În veci de veci, strămoșii mei și urmașii mei nu vor trece. Și ție-ți bate inima de emoție și de bucurie. Când îl auzi spun același lucru pe Mihai Viteazu, pe Ștefan cel Mare, și toți vorbeau ca din programul partidului. Da. Credeți-mă, cei care sunteți prea tineri nu știți. Eu am prins programul Partidului Comunist Român de făurirea societății socialiste multilateral dezvoltate și de înaintarea României spre comunism. Asta era meu de comunism. Vi s-a umplut gura când a zis fraza asta. Știu. Pentru că erau fraze lungi, tocmai ca să nu mai pot să pricep despre ce e vorba. Erau fraze foarte lungi și care vroiau în naivitatea lor de cap de activist să cuprindă tot. Trebuiau să fie exhaustive, titlurile. Bun. În loc să spui un cuvânt. Omul nou. Da. Ceva, un cuvânt, două, puțin, omul nou. Știți cum ne-am dus noi odată, lucram pentru un proiect de modernizarea Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă. La noi ANOFM. E lung și abrevierea e lungă. Da? Și ne ducem în tot echipa de proiect, ne ducem în Franța să facem schimb de experiență. Cum credeți că se numea agenția omologă din Franța? Pôle d'emploi. Adică loc de angajare. Da, locul angajării. Pôle d'emploi. Și am întrebat-o pe Madame Ferrari, era o tipă, fusese șefa departamentului de știri de la France 2, din televiziune, venise la Pôle d'emploi, șefă de comunicare, și o întreb, zic, cum ați ajuns la... Păi am făcut, zice, licitație pentru firme de specialitate de comunicare care ne-au dat și denumirea și sloganul și logo-ul. Și cât v-a costat? Cred că 800.000 de euro. Cred. Nu sunt sigură, dar până într-un milion. Deci dăduseră aproape 1.000.000 de euro numai pe asta. Cum să ne numim? Pôle d'emploi. Asta vă dați seama că asta se testase pe focus group, pe chestionare, întrebase lumea ca să ajungă la asta. Și noi spuneam Agenția Națională de Ocupare a Forței de Muncă. Ăștia suntem. Așa și cu programul lui Ceaușescu. Programul partidului, pe scurt, românii au zis programul partidului până la urmă, ca să se știe, dar pentru generațiile mai noi spun ca să știe ce era. Era un proiect de țară pe 25 de ani, pe următorii 25 de ani. Nu era rea intenția, era foarte bună. Era și... Era împărțit în cincinale, nu? Da, nu neapărat. Da, era împărțit, că așa era cincinale, erau 5 cincinale, de fapt. 25 de ani.
Și dacă te uitai la ele, era bine gândit pentru că erau toate domeniile să corelau între ele. Era o viziune sistemică. În teorie, da. În practică trebuie să te mai și adaptezi. În practică, nu numai că trebuia să se adapteze și n-au știut de șocul petrolier, n-au știut de multe lucruri care au urmat după și care au dezechilibrat. Primul care a încălcat-o a fost cuplul Ceaușescu. Pentru că ei, în loc acolo să vorbea de democrația de partid și de dezvoltarea democrației în interiorul partidului, ca să se reflecte și în societate, să se dezvolte cu adevărat democrația socialistă. Ori ei au închis decizia între ei doi. Nici măcar cercul imediat următor nu mai participa la decizie. Pentru că nu mai aveau încredere în nimeni. Da, așa este. Ori ei sunt primii care au încălcat acel program al partidului. De-aia n-au ieșit nimic. Da. Și până la urmă au plătit cu viața. Dar pentru cei care sunt în continuare nostalgici, căutați măcar o singură chestie. Că una dintre chestiile pe care le spune Călin Georgescu este că există 3 locuri în lumea asta unde se produce petrol. Orientul Mijlociu, Rusia și România. Păi avem toți internet și Google și un telefon. Dați o căutare și o să aflați cine este pe locul 1 și locul 2. Statele Unite. Statele Unite și Canada. Da. Ăia exploatează din șist mai mult decât saudiții de departe. Da, mi-ar plăcea să vă mai aud odată, că așa bine limitați. Nu. Nu mă tentați. Așa. Rusia, Orientul Mijlociu, Rusia și România. Și România. Și în viitor, aveți 42 de ani, vă spun, în 3 ani, cine o să facă o țeavă și o să dea apă, va conduce lumea. Da. Apă. Într-o țeavă. Deci apă, energie și hrană. Da. Sunt 3 cuvinte la care domnia sa reduce un proiect de țară. Și oamenii îl cred, se duc și îl votează. Vedeți care este nenorocirea? Pe de o parte este... Cui să-i dai apă prin țeavă? Cui să-i dăm noi apă prin țeavă? Unde se ducă țeava aia? Nu, serios acum. Vecinilor. Nu, cărui vecin? Care dintre vecinii noștri are nevoie de apă pe țeavă de la noi? I-a întrebat cineva pe bulgar dacă au nevoie de apă potabilă de la noi? Unde să o trimitem? La Sofia? Facem o conductă de... Nu, la unguri. Ungurii au nevoie de apă? Ungurii au nevoie de apă. Și au vrut să cumpere toate isoarele de apă minerală din România. Ca să o comercializeze. Păi că știu și ei că în alte părți ale lumii e nevoie de apă. Și de ce să nu o vândă ei? Păi da, prin țeavă? Nu prin țeavă, prin containere și vapoare și avioane. Și nu e singura chestie, adică sunt multe chestii ciudate pe care un om de genul ăsta le spune, care sunt atrăgătoare pentru niște oameni care vor niște răspunsuri simple la probleme complicate. Vedeți ce interesant este că după această neglijare a școlii, a educației, 30 de ani. De România educată? Da. Bine, ultimii 10. Toți oamenii politici din ultimii 30 de ani au neglijat școala și au bătut joc de ea. N-au investit nimic, au investit niște lucruri de formă. E ceva, s-au prefăcut că aprobă tot felul de reforme care nu erau reforme. Deci, ți-ai bătut joc de școală și acum ajungi să constați că ai o societate neguvernabilă, că noua generație produsă de școala românească în ultimele 3 decenii habar n-are de mișcarea legionară și nu face diferența între democrație și autoritarism și dictatură, că habar n-au de ce a fost Ceaușescu și mulți știu de la părinți și de la bunicii lor când sub Ceaușescu era mai bine decât astăzi, așa, și că adevăratele repere ale mediului politic românesc, la ora actuală au ajuns George Becali și Dumitru Dragomir. Trebuia să vedeți emisiunea de aseară de la Realitatea TV, să-i fi văzut cum erau amândoi puși în cadru și vorbeau și explicau și ne ajutau să înțelegem fenomenul Călin Georgescu. Amândoi fiind de partea lui. Și spune că foarte bine a făcut, că așa ne trebuie. Deci, vă dați seama în ce stadiu suntem? Ăsta e stadiul în care ne-au adus, pe de o parte, moștenirea ceaușistă, pentru că moștenirea ceaușistă înseamnă, printre altele, lipsă de cultură politică, crasă. Nu se făcea educație politică. Se făcea învățământ politico-ideologic al partidului, care, de fapt,
repeta niște texte care apăreau în era socialistă pentru învățământul politic. Și ei învățau pe din afară, cum învață copiii din clasa 8-a rezumate pe din afară pentru literatură. În loc să stea să gândească, să înțeleagă o operă literară, să-și dezvolte sensibilitatea asta și inteligența lingvistică, nu. Ei învață pe din afară niște rezumate cu care trebuie să le verse înapoi când ajung la examen. Asta făceau ăștia la învățământ politic ideologic. Trebuia să ții pe din afară niște texte din era socialistă, revista teoretică a Comitetului Central PCR. Cam asta se întâmplă și astăzi. Deci învățăm pe din afară niște lucruri în momentul în care nu ai conștiință politică, nu ai educație politică, nici la școală, nici în partid, ajung să fie diriginții, diriguitorii, ghizii gândirii conștiinței noastre politice, Gigi Becali și Neamitică. Nu sunt ai noștri, sunt ai celor care se uită la televiziunea respectivă. Pe cât se uită? Se uită foarte mulți. Se uită, da. Vedeți? Dar nu sunt toți. Care Slavă au fost? Domnului, nu sunt toți. Uitați ce spune acest Corneliu Biola de la Oxford. Care au fost cele metodele importante pe care le-au folosit cei care l-au promovat pe Călin Georgescu? În primul rând, manipularea algoritmică și rețeaua de rețele. Sunt două metode importante. Manipularea algoritmică se știe ce înseamnă, dar există niște algoritmi care reușesc să te targeteze, se numește microtargetare. Este nu mai targetezi target înseamnă în limba engleză țintă. Deci întotdeauna când vrei să propui un produs sau un candidat, îți iei o țintă, un anumit public, da? Se numește publicul țintă sau target, pe scurt. Dar aici targetare. Cum îmi targetez mesajul? Și până acum se făcea pe publicuri, mari publicuri, pe femei, pe bărbați, pe oameni de la țară, pe oameni de la oraș, pe pensionari care au un alt regim de viață și prinzi ei acasă dimineața și la prânz. Aha, le dai reclame cu medicamente pentru pensionari. Seara când vin ăștia mai tineri de la serviciu, nu mai dai cu medicamente, dai cu spray-uri și cu de-astea de păr. Deci și așa mai departe. Asta înseamnă targetare grosomodo. Așa se făcea până acum. Până acum. Mai nou se face microtargetare. Pe mici grupuri, tu și prietenii tăi. Da. Date pe care le iau din rețelele sociale, în primul rând de pe Facebook, cum a făcut Cambridge Analytica acum 4 ani, și îți dau exact ce trebuie. Și mai nou au ajuns la individualizare. Deci targetul ești tu, individul. Da. Este ceea ce se spune în cărțile de specialitate, că internetul nu e gratis. Îl plătim cu ce avem mai scump pe lume, cu propria noastră identitate. Când un serviciu e gratuit, produsul ești tu. Da. Și atunci... Excelent. Mai ziceți o dată. Dar toată lumea știe când un chestia asta. serviciu e gratuit... Că dacă nu plătești, tu ești produsul. Tu ești produsul. Exact. Da. Iar în cazul TikTok, chestia asta a fost folosită excepțional de echipa de campanie a lui Călin Georgescu. A folosit-o legal, a folosit-o la maximum și a folosit-o extrem de eficient. Adică maxim posibil, super ieftin, cu toate metodele din manual. Singura problemă pe care o am eu cu chestia asta este că el a declarat la autoritatea electorală finanțare zero pentru campanie. Că așa este. Pe stradă nu l-ai văzut, n-a avut panotaj, n-a plătit interviuri la televiziuni, că de-aia nu l-ai văzut în interviuri individuale la televiziunile mari, că de-aia vorbim despre prăbușirea televiziunilor. Nu l-ai văzut vorbind câte o oră cu prezentatorii ăia îmbrăcați frumos, așa, în care să-i auzi ideile. Nu, el și-a comunicat ideile pe TikTok, bucățile lui de pe TikTok au fost preluate de microinfluenceri care s-au dus în bulele lor și de-aia am ajuns la mesaj direcționat. Păi de asta spune acest Biola că există și o rețea de rețele, o meta-rețea care amplifică mesajul și aici se pare că asta a funcționat în lumea rurală. Deci în lumea satului unde lumea nu se uită la TikTok așa cum se uită asta. Ba, se uită mai mult ca niciodată. Da, mai mult ca niciodată, pentru că tot așa e scurt, e pe înțeles, dar s-a influențat prin acea rețea de rețele în care preoții ortodoxi au avut un rol important. Da. Știți care e problema statului român? Este îngrozitor vulnerabil.
e găurit ca un șvaițăr. Deci, pe de-o parte, în această problemă a folosirii roboților, inteligența artificială, pentru că robotul azi este un algoritm, nu mai este un robot cu față umană. Deci, folosirea lor în direcționarea comercială sau politică nu e reglementată juridic. Da. Deci noi nu putem spune că e ilegal, fiindcă nu există lege. Exact ce am zis. Nu este ilegal. Da, ați vorbit este foarte bine. permis, este Legea posibil. Tace. Legea tace. Exact. Ce nu interzice legea e permis. Și avem 8 milioane de oameni pe TikTok. Deci când eram în televiziune și am urmărit alegerile Iohannis versus Ponta, Iohannis l-a bătut pe Ponta pe Facebook între turul 1 și turul 2. A crescut mult mai repede pe algoritm, a avut mult mai multe like-uri. Pe vremea aia like-urile însemna reach, adică ajungea la mai mulți oameni, mesajul i-a ajuns la mai mulți oameni și a câștigat. Atunci a lucrat pentru dumnealui o firmă din Anglia, care venea cu noutăți de genul ăsta, tehnice. Nu a spus niciodată public, iar Cambridge Analytica au spus că au lucrat pentru un candidat din România, dar n-au precizat care. Pentru Iohannis. Și acum putem să spunem atâția ani mai târziu că acest Claus Iohannis, care apoi a ajuns la putere, a folosit aceeași metodă, cum face acum Călin Georgescu, dar mult mai devreme pe altă rețea cu metodele de atunci. Din punct de vedere moral e greu să spui dacă e moral sau imoral, pentru că vă spun de ce. Tot așa, este un domeniu, tot domeniul ăsta al inteligenței artificiale nu e cartografiat etic. Noi nu știm ce e bine, ce e rău, unde e nordul, unde e sudul, habar n-avem. Nu avem nicio discuție despre asta. Putem însă să spunem că în momentul în care se face abstracție de liberul arbitru, deci de capacitatea mea de a alege liber în cunoștință de cauză, asta înseamnă liberul arbitru, este imoral. Și de-aia manipularea este imorală, fiindcă trece peste liberul arbitru. Dar știți cine admite Dar asta? dacă nu e ilegală? Asta vă spun. Dacă nu ești creștin și nu știi că Dumnezeu te-a creat cu liberul arbitru și că este un dar de la Dumnezeu ăsta și n-are nimeni dreptul să-l încalce, atunci nu contează pentru tine. Nu contează și sunt foarte mulți oameni care lucrează în lumea asta pe conștiințele noastre, pe mintea noastră, care nu sunt creștini. Da. Nu mai pot ei că sar peste liberul arbitru al meu. Sar! Pentru că vor să vândă. Și marea problemă a acestei societăți contemporane este legea maximizării profitului, care este legea de fiere a economiei capitaliste. Îmi pare rău să vă spun, să nu mă faceți neomarxist, vă spun pentru că este un produs al economiei, al științelor economice. Sunteți un pic? Un pic neomarxist? Nu, neomarxist niciun caz în sensul în care spun ăștia au găsit... socialist? Sunt de stânga. Sunteți de stânga. Sunt de stânga, pentru că sunt un om uman și o viziune umanistă. Vreau o echitate și o egalitate în șanse pentru cât mai mulți oameni. Toți avem dreptul. Da, dar noastră nu sunteți din la cu mâna întinsă care vrea egalitate. Noastră v-ați dus la școală, v-ați educat și v-ați luat felia aia, nu vi s-a dat gratis de pomană. Da, am muncit pentru tot ce am primit. Despre asta e vorba, asta este diferența, că mulți dintre oamenii care se uită la discursul populist își imaginează că simplu fapt că faci parte din echipa asta, că ești român, simplu fapt că simți în inima ta fiorul, că ești creștin, că e o condiție esențială să fii român, să fii neapărat și creștin, nu știu ce facem cu ateii. Că discursul pe care vi l-am trimis al lui Călin Georgescu, imediat după ce a câștigat turul întâi, a fost că la sfârșit cu Iisus Hristos. Doar cu Iisus Hristos. Ok, dar ce facem cu cei care sunt, nu știu, sunt poate musulmani, poate sunt de alt rit, poate altceva decât cu evreii, da? Ce facem cu ceilalți? Că și ea sunt români sau nu sunt? Cum o rezolvăm pe asta? Și atunci... Da, vedeți? De aceea este greu de vorbit într-o epocă a post-adevărului în care nu mai există autorități cognitive supreme. Ca să zici, ia să vedem ce spune oracolul de la Delphi, ce spune Matusalem, ce spune cineva care, sau pe vremea lui Iisus, ce spune Mântuitorul. Ne uităm în Biblie și vedem ce spune. Mântuitorul ce ne spune? Dați cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Că noi trebuie să dăm statului tot ce avem obligații la el în calitate de cetățeni, deci inclusiv
taxe, impozite, drepturi, trebuie să ne solicităm drepturile noastre cetățenești, că ăsta e un contract între cetățean și stat, dar îndatoriri care sunt asociate drepturilor, dar numai în măsura în care, atenție, în care politica statului nu contrazice adevărurile biblice. Dacă mă pune să fac ceva împotriva lui Dumnezeu, eu rămân de partea lui Dumnezeu. Asta a spus-o Luther, când a zis eu aici stau, altfel nu pot. De aici nu mă mișc, altfel nu pot. Asta e poziția mea. Este poziția. Și mi s-a spus, da, dar sunt puțin ca tine. El lupta împotriva unei instituții imense, care era Biserica Occidentală. Biserica Stat. Biserica Stat, de fapt, da. Imperiul, de fapt, la momentul ăla. Da. Era o congregație... Vaticanul era perfect, imperiu. Da. Și ce-i spune? Ce le spune? Eu și Dumnezeu formăm majoritatea. Păi asta zice și Călin Georgescu, că cu Dumnezeu nu te pui. Din păcate, Călin Georgescu, dacă pui o concepția lui și prin discursul lui, prin declarații, la o radiografie, constați că este un New Age, nu este creștinism. Este un misticism de secolul 21, cu foarte multe enunțuri, o să vă trimit o analiză, cu foarte multe enunțuri de New Age, care este un fel de adaptare a creștinismului la secolul nostru și care afirmă că Biblia este depășită, este vetustă. Acești oameni care de fapt nu sunt creștini, în momentul în care spui că Biblia nu mai e valabilă. Da, spune el chestia asta? El nu spune direct, dar are o serie întreagă de... Vedeți, eu care predau analiza discursului public, m-am învățat să fac distinția între nivelul explicit și nivelul implicit al unui discurs. Din nivelul implicit este ceea ce se citește fără să fie în enunțuri. Se subînțelege. Hai, ajutați-mă în bucata asta, în partea asta a doua a interviului, în discuției noastre de astăzi, pentru cei care vor să înțeleagă ce spune, de fapt, Călin Georgescu. Eu i-am ascultat discursul de care spuneam de 2 ori și am cedat, efectiv, pentru că nu am înțeles doar câteva idei simple, după care m-am dus la inteligența artificială și am trecut prin toate motoarele moderne, am trecut prin Google Gemini, ăsta ultimul experimental, care e foarte bun, am trecut prin ChatGPT și prin Claude. Toate 3 modelele de inteligență artificială mari, cărora le-am spus aceleași chestii, le-am zis, evaluează din punct de vedere politic și sociologic acest discurs. Nu i-am zis în ce direcție să ducă, le-am spus doar să le evalueze. Și vă citesc doar una din concluzii, pentru că sunt foarte asemănătoare. Ceea ce mi-arată mie că nu prea există o urmă de, cum să zic, de... Nu sunt prea multe semne de întrebare. Adică e destul de clar. Vă zic direct concluzia. Zice așa. ChatGPT. Discursul lui Călin Georgescu este o încercare de a galvaniza sprijinul popular printr-o combinație de naționalism, religie și populism. Din punct de vedere politic, acesta reprezintă o provocare la adresa elitei politice actuale, iar sociologic răspunde unei nevoi de identitate colectivă și de lideri care să articuleze frustrările populației. Cu toate acestea, retorica sa poate polariza, riscând să izoleze segmentele populației mai puțin receptive la mesajele naționaliste sau religioase, ce ziceam mai devreme. Ăsta este doar ChatGPT. Ce întrebați dumneavoastră când ziceați și cum rămâne cu cei care nu cred în Isus. Da. Exact. Iar Claude iarăși mai are o chestie foarte bună. Zice așa. Este un discurs care se încadrează în tendințele populiste contemporane, mizând pe nemulțumirea față de clasa politică tradițională și pe dorința de schimbare. Deși identifică probleme reale ale societății românești, sărăcie, instabilitate, corupție, nu oferă soluții concrete, ci se bazează pe promisiuni vagi și apeluri emoționale. Utilizarea extensivă a simbolisticii religioase și naționale sugerează o încercare de a mobiliza electoratul conservator și tradiționalist. Mai țineți minte că noi am vorbit despre chestia asta? Da. Sunt foarte buni la constatat, cei din aur? Da. Dar n-au nicio soluție? Da, constată bine. La ele e o șmecherie, dar asta e un fel de strategie discursivă foarte interesantă, care te face să crezi că are soluții. Vine și spune pe un ton foarte hotărât de medic, care știe despre ce vorbește, care sunt problemele și le zice bine. Nimeni nu-l contestă.
Nici eu. 34 de ingrediente în această băutură. Or fi 34. Nu stau să Vă dați seama ce vor să facă. Da. Sunt niște chipuri pe care ți le bagă ca într-un laptop. Aici apare interpretarea, care de multe ori dă cu oiștea în gard, interpretarea lui, dar nu întotdeauna. Deci, el spune despre ce e vorba și poate și să interpreteze. Însă, în momentul în care ar trebui să dea soluții, vine cu un deziderat. Ar trebui să ne întoarcem la Dumnezeu. Ar trebui să... Ar trebui. Da, trebuie să facem. Ăsta este punctul de fractură. Aici e fractura. Constată. Da. Și când vine problema... Dă deziderat ceea ce trebuie. Nu ceea ce vrea el să facă. Fiindcă nu știe ce să facă. Și atunci, fiindcă pune aceste două liste față în față, problemele și dezideratele, oamenii simpli au impresia că dă soluții. Că aici sunt problemele și aici sunt soluțiile. Nu soluții. Sunt niște deziderate, adică lucruri de dorit. Ar trebui să facem. Dar nu spune cum. Cu ce resurse. Cu cine. Care sunt oamenii. Cu ce fonduri. Care sunt mijloacele, procedeele. Nu spune nimic. Păi spune că țara este bogată, doar că nu este distribuită corect averea și că țara este furată. Bun. Și cum o distribuie corect? Spune cum, concret. Pentru că se evită să spună asta, pentru că dacă spune vreau impozitare progresivă pe averi și vreau cel care e cel mai bogat în vârf trebuie să dea 60% din cât câștigă statului, și-ar ridica în cap toată clasa antreprenorilor și toate corporațiile. Și ca să nu-și facă dușmani între cei care au puterea economică, tace. Deci, de ce nu spui? Păi da, dar o spune cu skepsis, cu sens pentru cei care îl ascultă. Trebuie să avem sens. A capturat o fel de cuvinte în astea simple. Da. Cum este cuvântul sens, să votăm cu sens. Da. Ce e aia? Care sens? Că sensul... Fiecare cu sensul lui. Da. Exact. Da. Care-i sensul? Deziderat din nou, să avem sens. Sens către ce? Da. E un deziderat, dar nu e o soluție. Deci el dă... E o stradă cu două sensuri sau e cu sens unic? Da, vorba dumneavoastră, că poți să o iei în multe alte accepții. Sau accepția de rost. Da? Ce sens are viața ta? Ce rost are viața? Deci asta este prima problemă pe care o observați. Faptul că, încă o dată, o spuneți de ani de zile, am mai vorbit despre chestia asta, genul ăsta de oameni sunt foarte buni la constatat când trebuie să dea o soluție, un plan, acolo se rupe filmul. Da. Și încep să dea mesaje codate sau deziderate. Pentru că mulți dintre oamenii care ne urmăresc, care poate vor să voteze cu Călin Georgescu, spun, da, dacă când să ajungă la putere o să vă arate el vouă. Pentru că vine cu soluția. Nu poate să o vă zică acum, dar o are. Și oricum, i-am văzut și pe ăștia la alții, să încerce și altul. Să încercăm și cu Călin Georgescu. L-ați văzut pe omul la care a spus, la noroc. Da. Dacă cu ăștia n-a mers, pe bună dreptate, poți să-l contrazici? Nu. Că ăștia au dat toți o apă și un pământ, sunt niște hoți, niște incompetenți. Nu avem nici până astăzi o autostradă care să lege capitala României de restul Europei. Da? Aeroportul nostru este o rușine. Sunt o grămadă de oameni în sărăcie. Analfabetismul este la cote istorice. Da, dar votează. Votează și analfabeți. Are tehnologie acum. Da. Analfabetismul acum are tehnologie. Nu trebuie să știe să scrie ca să facă așa pe TikTok. Da. Deci, o altă aberație este amestecarea dintre credința creștină și naționalism, ceea ce e o blasfemie. Se numește filetism în teologie. E punerea națiunii ca un fals Dumnezeu, ca un idol, lângă Dumnezeu. Și le compari credința și neamul, patria și Isus. Tot timpul asta au fost lozincile legionarilor. Dar de ce este atât de atrăgătoare? Aștept-mă să înțeleg asta. Pentru că... Din punct de vedere psihologic sunt idei foarte simple. Este singurul mod în care poți vorbi cu oameni simpli, cu idei atât de simple? Nu poți să... Nu mai există altceva sau sunt chiar atât de valoroase? Pentru că sunt idei simple. Să fii credincios și să îți iubești țara. Da, evident. Noi toți. Teoretic. Pe de altă parte... Nu mai e și altceva? Domnul Buniș, sunt două relații aici de apartenență. Dacă spun că sunt credincioși,
aparțin unei tradiții, ortodoxia. Deci aparțin și tu, mă întreabă cineva, ce ești tu, mă? Sunt creștin, sunt ortodox. Știi să răspunzi. Și a doua relație de apartență e apartența la o națiune. Ce ești tu, mă? Sunt român. Deci, ai două răspunsuri la întrebarea cine ești. Vă dați seama că e grav un om care nu știe cine e, s-au făcut studii pe ăștia apatrizii care nu au cetățenie nicăieri, sunt disperați ăștia, nu dorm noaptea. Da. Sunt oameni bolnavi. Așa este. Deci îți trebuie ce se numește nevoie de identitate, da? Și care se leagă cu nevoia de apartenență. Trebuie să aparții la ceva. Păi când vine unul și spune că tu ești și credincios, creștin, ortodox și ești și român și că toate astea se leagă între ele... N-ai mai fost în ultima vreme pe la biserică. Tu ești tot creștin. Da. Că nu se pline bisericile nu, dar ai fost botezat. Da, da, exact. Așa te-ai născut. Dacă te-ai născut român, te-ai născut și creștin. Deci e foarte simplu pentru niște oameni care de fapt nu sunt creștini, pentru că Dumnezeu ar trebui să citească Biblia, care este cuvântul lui Dumnezeu către oameni, și nu-L poți cunoaște pe Dumnezeu decât citind Biblia. Iisus este partea Dumnezeirii, da? Alături de Dumnezeu Tatăl și Sfântul Duh este partea Dumnezeirii. Deci eu până nu cunosc cuvântul lui Dumnezeu, inclusiv cele 4 evanghelii care sunt de fapt despre Iisus, n-am cum să spun că îl iubesc și cred în el, pentru că nu-l cunosc. Dar mi se spune de la Amvon că sunt creștin. Ce bine îmi pică. De pe TikTok, de la Amvonul de pe TikTok. TikTok, Amvonul din biserică sau la televizor. Bravo. Da, exact. Ești creștin. Deci asta sunt două sentimente fundamentale ale omului ca nevoie psihologică, sentimentul de apartenență și nevoie de identitate. Și atunci, cum să nu îi miști? Îi miști cu chestiile astea. Simple. Puțină lume înțelege cât de important este întrebarea cine ești. Da. E folosită puternic în psihiatrie, puțină lume știe, iarăși e folosită la militari, psihologii militari fac chestia asta cu soldați în situații critice. Ca să îi reseteze, îi întreabă de mai multe ori cine ești până când cedează. Dacă iei un om și îl întrebi de vreo 10-20 de ori cine ești, cedează. Nu există om sănătos la minte care să nu cedeze la întrebarea asta, pentru că cu toții în interiorul nostru știm că nu suntem de ajuns. Și nu știm cine suntem cu adevărat. Interesant, nu știam asta. Da, este partea aia din fereastra lui Ohari, care așa este. E o zonă în care nici noi nu știm cine suntem, nu ne cunoaștem. Și vine cineva de genul ăsta și spune, ești bine, ești credincios, ești român, e de ajuns. În rest, ți se cuvine. Și țara trebuie să-ți dea. Da. Că tu ești de aici. Ăsta este mecanismul cel mai subtil, mai intim și mai primar, de fapt, al naționalismului, care se cuplează cu ortodoxia, care este o credință, o tradiție plină de ritualuri și de ierarhie și în care se pomenește și despre Iisus Hristos. Din păcate nu este cristocentrică. Nu este o religie care să-l aibă pe Iisus Hristos. Are tot felul de sfinți, pupăm tot felul de moaște, sărbăm ziua sfinților, vorbim de Ioan Gură de Aur, deci nu vorbim de Iisus. Vorbim de înțelepciuni umane adăugate de diferiți oameni care ori fost ei, dar mulți erau oameni care puteau să spună lucruri greșite din perspectivă scripturistică. Adică scripturile nu spun ce spune el și noi îl luăm de bună pentru că a murit eroic. Deci această experiență istorică pusă peste textul biblic dă ceea ce se numește sincretism religios. Și așa găsim și la catolici, găsim și la ortodox și nu e singurul. Deci vedeți și o problemă și aici. Blaga l-a numit foarte interesant și mai ales Mircea Eliade. Mircea Eliade i-a spus clar creștinism cosmic. Și ca să nu recunoască faptul că e un sincretism religios, format din mai multe religii, elemente păgâne, elemente, a spus este o contribuție originală a poporului român la istoria religiilor.
Așadar, se amestecă naționalismul cu creștinismul și asta este iarăși o mare problemă pentru că ele nu sunt chiar atât de compatibile pe cât par. Nu e. Nu sunt deloc compatibile. Creștinismul autentic e universal. Asta spune clar. Și când spune Iisus înainte de înălțare, mergeți la neamuri și duceți vestea cea bună. E pentru neamuri. Ori până atunci evreii spuneau la neamuri goim, adică sunt necurați, sunt spurcați, noi nu ne amestecăm cu neamurile, nici nu intrăm în casa lor, nu stăm cu ei la masă. Iar Petru, abia după înălțarea la cer a lui Iisus Hristos, Petru are o revelație când e chemat în casa unui roman și își dă seama că de fapt nu trebuie, că ăia mâncau lucruri care pentru evrei erau spurcate. Și până la urmă el își dă seama că e o prostie și zice, de fapt păcătos nu e ce intră în gura omului, ce este din gura lui. Și mănâncă. Și își dă seama că de fapt mesajul, vestea cea bună, Evanghelia trebuie adusă la toate popoarele. Și atunci pleacă toți în lume. Da? Apostolul Pavel ajunge prin Grecia, ajunge la Roma, unde și moare, să duc creștinismul în toată lumea. Nu mai era doar al poporului ales, care era poporul lui Israel și care îl crucifică pe Iisus. Nu îl recunosc de mântuitor. Da. Și atunci vestea cea bună se duce la neamuri, la alții. Deci nu este. Iar Apostolul Pavel spune, nu mai e parte femeiască și parte bărbătească, nu mai este iudeu sau neiudeu, suntem toți frați într-un Iisus Hristos. Deci este falsă ideea asta că noi vom da socoteală la judecata de apoi ca națiuni. Fiecare dă socoteală în cont propriu, pentru cum a trăit și pentru cât a crezut și pentru cât l-a slăvit pe Dumnezeu. Da. Bun. Acum, discuția asta cu amestecarea politicii cu credința, am mai văzut-o și cu toții ne-am săturat să vedem politicieni lângă preot. Deși nu e idee rea să te duci într-adevăr în comunitățile alea, dar nu știu ce treabă ar trebui să ai la altar. Și inclusiv Călin Georgescu a fost, dar nu a fost singurul, că și PSD-știi și alții au mers prin biserici, numai că data asta parcă am văzut mai puțin mici, nu prea am văzut mici și bere. Tura asta ați văzut? Nu. S-au dus toți banii pe televiziuni. Da, s-au dus pe propagandă, da, pe cărți. Mai există o chestie în discursul lui despre chestiunea asta legată de însănătoșire. Că faptul că trebuie să căutăm sănătatea tot în Dumnezeu, dar în niciun caz în medicina clasică sau în farmacie. Inclusiv soția dânsului are un cont foarte activ de TikTok în care vorbește despre... Fitoterapie. Sunt foarte multe. Dânsul este doctor în pedologie. Este vorba de sănătatea pământului. Și asta îl face. Asta este o temă foarte frecvent întâlnită în toate doctrinele fasciste. Pământul. Sângele, pământul, strămoșii, oasele strămoșilor, pământul. Dânsul este îndrăgostit de pământ și ca specialist. E doctor în pedologie. Pe urmă a avut o rudă care a fost în aparatul tehnic al lui Ion Antonescu și care l-a influențat foarte mult. A fost unul dintre mentorii lui. Deci o serie întreagă de mentori, toți sunt discutabili, mai puțin Mircea Malița. Acolo voiam să ajung. Ce puteți să-mi spuneți despre anturajul lui, de locul, de transformarea asta dintr-un pedolog într-un om politic, diplomat, cu o alură prezidențială și cu experiență internațională, că spunem a fost la ONU. Păi a fost funcționar ONU, da. Dar înainte de asta trebuie spus că el a fost și șeful Comisiei pentru Dezvoltare Durabilă a României. Ce înseamnă asta? Este vorba de proiectul acesta de a dezvolta în așa fel încât să lăsăm resurse pentru dezvoltare și generațiilor care încă nu s-au născut. Deci este vorba de o extensie a razei de responsabilitate atât de mare, încât să ne gândim nu doar la copiii noștri, nu doar la nepoții noștri, nu, și la cei care nu se vor naște peste decenii sau peste secole. Țara asta și pământul ăsta și planeta asta trebuie să rămână locuibile. Și atunci să vedem cum gestionăm resursele,
cum folosim, dacă putem să folosim doar resurse regenerabile și să nu distrugem specii întregi, sau, înțelegeți? Și asta este o întreagă, Natura 2000 a fost un astfel de proiect girat de Uniunea Europeană, pe urmă programul de salvare a diversității, biodiversității, diversitatea biologică, toate lucrurile astea țin de dezvoltare durabilă. El a coordonat elaborarea unui astfel de proiect. Proiectul există, nu a fost niciodată aplicat, la rumen. Dar există zone, situri Natura 2000 în România? Da, știu că există. Le-am văzut și prin Bucegi și prin mai multe locuri. Adică dacă mergi la drumeție, le mai vezi. Știu. Eu am lucrat în proiectul ăla, era un proiect internațional, pe banii Uniunii Europene, condus de un scoțian, McGregor, și cu care am rămas prieten. Eu am lucrat la proiectul ăla de înființare a Agenției Naționale pentru Parcurile Naturale. Și știu ce opoziție s-a simțit atunci în mediul politic. Nu vroiau să dea legea să admită așa ceva, și de ce? Pentru că vreau să-și plaseze acolo tot felul de pensiuni, tot felul de astea care aduceau bani, dar care încălcau zonele respective. Ce merit are Călin Georgescu așadar în partea asta de dezvoltare durabilă? A elaborat proiectul, care nu s-a aplicat, decât parțial și după plecarea lui. Pe urmă, el a fost la ONU, dar are un merit. Cred că pe el l-a influențat ca să devină funcționar internațional și să devină oarecum un căuzaș, adică un militant pentru o cauză, cum e dezvoltarea durabilă, Mircea Malița. Cine este Mircea Malița pentru noi ăștia mai tineri? Mircea Malița a fost un mare matematician și cu o cultură filozofică vastă. A scris mai multe cărți, printre care un ciclu de vreo 4-5 volume, Aurul Cenușiu, care era aurul cenușiu, de fapt se referă la înțelepciune și la această resursă extraordinară a țării noastre, care este aurul cenușiu, mintea românilor, și care este o colecție de eseuri foarte interesante. Genul ăsta, dacă vreți, ca să înțelegeți, parcă ai citi povești hasidice. Zice, un înțelept e întrebat de o tânără, un înțelept japonez e întrebat de o tânără din dacă mi se oferă să am o fabrică nouă, mi se dau bani pentru fabrică nouă sau pentru o facultate pentru ingineri, ce să admit? Și ăla zice, facultatea, pentru că dacă vei primi fabrica, degeaba o primești că nu ai inginer pentru ea. Dar dacă vei primi facultatea, vei produce ingineri și cu timpul vei avea și fabrica. Deci, înțelepciuni de-astea în 5 sau 6 volume, numite Aurul Cenușiu. Altul era Zidul și Iedera. Vă dați seama, un volum de înțelepciuni, lucruri pe care el le publica sub Ceaușescu, când era o cenzură extraordinară, să nu cumva să spui ceva, să nu cumva să pari că ești mai deștept ca șeful, ca liderul partidului și statului nostru. Și totuși el a reușit să impună ca un înțelept, a fost trimis la ONU, ambasador al României, a fost numit în ministrul învățământului. În momentul ăla, noi știam din Aur Cenușiu, are acolo un eseu, Educația în anii 2000, și avea într-adevăr o viziune, o perspectivă excepțională, în ton cu dezvoltarea științelor. Iar el fusese coautor la un volum editat de Clubul de la Roma, intitulat despre educație era ceva cu creștere intern și extern, ceva de genul ăsta, creșterea subiectivă și obiectivă, nu mă țin minte cum se numea. Era un volum care a apărut publicat la noi în editura politică, în colecția aceea Idei Contemporane, din care vă spun foarte sincer că eu și colegii mei studenți la filozofie ne-am înfruptat foarte mult. Idei Contemporane ne-a ajutat să înțelegem pe ce lume trăim. Era o colecție prin care Walter Roman, tatăl lui Petre Roman, care era directorul editurii politice, o înființase ca să deschidă o fereastră spre lumea contemporană. O fereastră care nu mai ținea de ideologia partidului și de textele alea repetitive și redundante ale lui Ceaușescu.
Și acolo am citit foarte multe rapoarte, Omenirea la răscruce, Șocul viitorului al lui Toffler, Al treilea val al lui Toffler, toate au apărut în colecția Idei contemporane. În asta a apărut și cartea lui Malița, și care era publicată sub egida Clubului de la Roma, deci el a fost unul dintre înțelepții lumii la ora respectivă, acest Mircea Malița. Iar de curând a murit acum 4-5 ani, ultima lui carte se numește Cumințenia Pământului și în care are niște lucruri foarte interesante despre istoria românilor, despre destinul românesc. De ce nu a fost mai cunoscut? Pentru că ăsta e publicul. Nu să știți că suntem țara în care se citește cel mai puțin din Uniunea Europeană? Nu știam. Ba da. La Avem Gaudeamus și se bat vânzarea oamenii. de carte e cea mai mică și cititul e și mai... Dar la târgul de carte la Gaudeamus se plin de oameni. Așa e. Sunt cei care oricum citesc. Iar mulți pur și simplu doar cumpără și le pun acolo și să simt că au impresia că sunt la curent. Au bifat. Au bifat. Deci- Un Patabievici, un Liceanu le au în bibliotecă. Deci, Mircea Malița este, declară și Călin Georgescu, a fost mentorul lui. Da. Ăsta este un mentor, e singurul care nu e problematic. Restul toți sunt problematici, ca orientări, ca valori. Mircea Malița era un înțelept cu care se uita în viitor și care era absorbit de știință, nu de misticism. Și care era un bun matematician, a lăsat în istoria matematicii o transformare, se numește transformarea Malița. Deci el are contribuții la dezvoltarea matematicii universale, acest om. Și cu toate astea s-a pus în slujba societății și a statului român. Și a fost și ministru al educației. Universitatea aia de la Brașov, de pe colină, care are holurile alea mari, luminoase, spații splendide, nici eu am lucrat acolo. Am lucrat 8 ani de zile la Universitatea din Brașov și am predat în amfiteatrele minunate, mari, largi, luminoase. Toate alea, acel proiect a fost aprobat de Mircea Malița, care era ministrul educației. Păi nu s-ar mai fi aprobat așa ceva. Fiindcă se mergea pe economie, pe coridoare de alea pe care te lovești unul de altul când treci, n-ai loc, cum e prin spitale. Dacă mai ai și o bancă cu pacienți care așteaptă, n-ai pe unde să treci. Nu. Universitatea din Brașov, sediul de pe colina Universității... Pe colină totdeauna foarte frumos. Da, ați văzut că e și arhitectura. E și atrăgătoare și pentru cei care nu sunt neapărat universitate, adică era fain să duci acolo la cineva. Da, da. Că mergeam. Așa e. În afară de Mircea Malița spuneați că mai are și alți mentori problematici. Înțeleg că Mircea Malița este una dintre somitățile României, unul dintre oamenii cu într-adevăr cu ceva valoros oferit acestei națiuni și chestia asta ar trebui să-i dea nu un pedigree bun, ar trebui să-i dea un bagaj serios unui astfel de om care vrea să candideze la prezidențiale. Unde mai sunt probleme? Mai sunt probleme la niște persoane care au fost în anturajul lui Antonescu, care au fost, nu mai țin minte. Am citit un material de ăsta despre cine este cine este Călin Georgescu și vreau să vă spun că se găsește pe internet, îl poate accesa oricine, cine este Călin Georgescu. Și acolo se face un fel de biografie. Au făcut și de la Recorder un inventar. Sunt mai mulți oameni care au încercat chestia asta. Ce încerc eu să aflu de la noastră, că noastră aveți un pic mai multă experiență decât au jurnaliștii de astăzi. Ați văzut și mai încolo de 2000 și înainte de 90. Știți ce vreau să vă spun cu ocazia asta? Fiindcă nu mi-aduc aminte toate influențele alea de care vorbeam. L-am citit în taxi când veneam spre dumneavoastră pe drum. Alegerile din 1937 au fost câștigate de legionari, iar rezultatele au fost falsificate. Asta o spun mari istorici, cum ar fi... Sunt mai mulți istorici, cum ar fi cei care au scris o istorie adevărată a poporului român, sunt Florentin, cum îl cheamă. Deci... Îmi scapă acum, am un lapsus, scuzați-mă. O să ne spune cineva la comentarii. Da. Cu siguranță că avem oameni care ne urmăresc și când aveți un lapsus sau greșim ceva, am mai văzut, da. Și apreciem foarte chestia bine, asta. E un dialog. Oameni care spun Constantiniu, Florin Constantiniu, are cartea asta o istorie sinceră a poporului român.
altul este Boia, altul este cel care a scris regimurile politice în perioada interbelică. Sunt oameni care recunosc, istorici, care spun că au fost câștigate de legionari. Însă regimul Tătărescu și toți care, tot așa, era o dictatură a partidelor, au blocat treaba asta, au mistificat, au fraudat alegerile. Așa. Și următoarea fază a fost instaurarea dictaturii carliste, Carol al II-lea. Deci, e foarte interesant de văzut că poporul era foarte sensibil la astfel de mesaje. Să nu ne mire. Pentru că o să știți, dar a trecut de mult, au venit comuniștii, au venit cu antifascism, au venit. Dar acest filon al unui naționalism ăsta mistic și al unei ortodoxii identitare s-a păstrat tot timpul acolo jos. A mognit. Știți, ca un jar. Râdem noi de nemți că unul dintre ei încă e nazist. Declarat. În sondaje de opinie anonime. La noi câți români sunt legionari nedeclarați? Păi câți au votat cu Georgescu? 20... Vreo 30%, nu? Nu, 22-23%. O cincime. Spre un sfert. Spre un sfert. Stați un pic că mai sunt niște votanți și pe la Simion. Vedem în turul 2 care e... Și nu a putut candida Șoșoacă. Da. Deci în turul 2 vom afla câți sunt de ăștia care ar vrea un stat doar ei? Teocrat. Nu, sunt intelectuali care își doresc așa ceva, sunt oameni din fostele servicii, fosta securitate. Eu cred că sunt și oameni din actualele servicii, pentru că nu cred că putea să le scape tuturor celor din S în față, STS, SRI, SIE, toate serviciile pământului, cu mulți generali, salarii, influență, putere multă, să le scape chiar. Nu, dar chiar, auziți, chiar așa au fost educați. Adică trebuie să înțelegem asta, că toate serviciile secrete de pe vremea lui Ceaușescu au fost educate în paradigma naționalismului și a autohtonismului. Vorbesc foarte serios. Sunt studii. Ce vreți să-mi spuneți de fapt? Păi vreau să vă spun că după defectarea lui Pacepa s-au schimbat unele cadre de conducere, au fost aduși oameni noi în servicii, iar după Revoluția din 89, o altă schimbare, au venit lupii tineri care vreau să facă business și au intrat la conducerea serviciilor secrete astfel de oameni, gen Coldea. Deci au fost niște schimbări. Cu toate astea a rămas paradigma aia de bază, de pe vremea lui Cristescu. Cristescu a fost cel care a condus siguranța română. Siguranța română care, după Revoluția bolșevică, l-au păstrat comuniștii, fiindcă era meseriaș. E cel care apare în unele firme ale lui Sergiu Nicolescu. Ăsta e cu comisarul Mureșan sau cum îl chema? Nu, Moldovan. Deci, genul ăsta de educație patriotică și foarte bine pentru servicii secrete, ca să nu te vândă altora. Cei mai mulți oameni din servicii, când stai de vorbă cu ei în privat, toți se declară patrioți înainte de orice. Da. Sunt foarte patrioți. Asta e cuvântul de bază acolo. Da. Asta e criteriul minim de selecție. Problema e dacă e un patriotism ăsta luminat, care înseamnă interesul public și ce își doresc românii și care este viitorul țării ăsteia în condițiile lumii globalizate, în condiții în care există interacțiuni și influențe obligatorii, că nu avem cum să scăpăm de ele, și dacă este un patriotism de la legendar, cu ilo tempore, o lume de asta imaginară în care noi am fost extraordinari și trebuie să fim să fim serioși. Noi nu-i suspectăm de prostie pe oamenii ăștia. Nu e vorba de prostie, e vorba de orientare de valoare. Asta nu are legătură cu prostia sau inteligența. Așa. Dacă ai fost setat să-ți dorești întoarcere la un trecut legendar, la Daci Liber, domnul general, cum îl cheamă, care a fost șeful statului major în armata română, conduce... Ciucă? Nu, domnul general e mai în vârstă, care conduce o organizație de asta cu Daci Liberi și are site și are tot, e membru în Parlament, nu Degeratul, altfel îl cheamă. Dumnezeule, bătrânesc mă ramolesc. Deci... Abia acum ajungem noi din urmă, stați încet. Veniți, vă aștept. Deci,
sunt oameni deștepți, oameni foarte capabili, care au studiat enorm, dar care au această orientare de valoare spre trecut, nu spre viitor. Îi vedem cu toții, avem cu toții o rudă care se comportă și e cu daci în față. Unii se mai spune dacopați. Da, dacopatie s-a numit. Tracopatie s-a numit. Dacă cauți oricum în bagajul genetic, nu cred că românii mai au 50% nu contează, din contează bagajul. legenda. Contează povestea. Da, povestea. Cine ești? Da, te ajut să răspund la întrebarea Cine ești? Da. Deci, practic, de fapt ce vreți să-mi spuneți este că există oameni în serviciile de la noi care vor să câștige Călin Georgescu. Da. Nu cred. Nu vreau să cred. Există. Că au acționat sau nu în favoarea lui, nu știu, n-am de unde să știu. Dar sigur există. Și Pentru atunci? că au moștenit o paradigmă culturală care se transmite de la o generație la alta prin influență, prin educare, prin contaminare mentală, nu prin sânge, că nu e boală venerică. E un mod a gândi. Acest mod de a gândi e compatibil cu Ruski Mir, cu înțelepciunea asta rusească despre care l-aud vorbit? Potrivește. Se potrivește foarte bine. Sincer, vreau să vă spun ce cred eu. S-ar putea să greșesc și peste o săptămână să râdă toată țara de mine, să mă fac de râs. Ar fi prima dată. Ar fi prima dată, probabil. Dar părerea mea este că Călin Georgescu nu e omul rușilor. Tocmai de aia vorbim aici că s-ar putea să fie omul unui sistem profund. Da, un sistem mult mai profund, dar nu al rușilor. E un sistem profund din care face parte și trumpismul. Și faptul că John Kennedy, nepotul președintelui John Kennedy, de fapt e nepot de frate, da? Pentru că e strân nepot de frate. E nepotul lui Bobby Kennedy, va veni la București viitorul ministru al sănătății în cabinetul Trump. RFK. Da, Robert. Bobby Kennedy, cum îi mai spune? Da. Va veni la București să-l susțină pe Georgescu? Georgescu. Aveți noastră informația asta? Păi e pe internet de azi dimineață. Nu cred. Mă face să deschid telefonul în plină emisiune. N-ați văzut? Eu n-am aflat chestia asta. Da, sunteți foarte bine informat. Sper, primesc tot timpul de la tot felul. Păi vă văd, sunteți mai conectat ca niciodată. Da. Mie mi-e teamă de lucrurile pe care nu mi le-ați spus încă. Adică eu sondez acolo, de fiecare dată când sap, îmi spuneți niște lucruri și mi-e teamă că dacă aș săpa în alte locuri unde nu v-am întrebat încă, s-ar putea să aflu lucruri pe care nu vreau să le știu. Știți chestia aia că unele chestii s-ar putea să fie... Cum să nu? Dar nu știți de la țară când se spune că nu mă duc la doctor Maică dacă îmi spune că am ceva? Mai bine nu știu. Nu mai țin minte de unde am primit, trebuie să găsesc. O verificăm. Oricum, până când publicăm noi, s-ar putea să se confirme sau nu. O să vină din nou cineva la comentarii să ne ajute să vedem dacă ați avut dreptate sau nu. Da. Deci ziceți că se potrivește mai degrabă și pe curentul ăsta trumpist cu Make America Great Again. Da. Mă așteptam să spună să facem România măreață din nou. Uitați, anunț neașteptat despre Călin Georgescu. Informație din SEUA. Kennedy Junior vine în România să-l sprijine. Este efectul Trump. Și găsim asta pe ziare.com, pe ziare.com, autorul articolului este Dan Stan și spune așa: Călin Georgescu a surprins prin câștigarea primului tur al alegerilor prezidențiale, candidatul independent a fost susținut de milioane de români, iar mai departe, pentru turul secund, sprijin pentru aceasta ar urma să vină din Statele Unite. Din echipa lui Călin Georgescu ar urma să o primească o vizită din partea viitorului ministru al sănătății din SUA, Robert F. Kennedy. Informație din Statele Unite: dacă Călin Georgescu intră în turul 2, Kennedy Junior vine în România să-l sprijine. Cei doi se cunosc de 15 ani. Efectul Trump se vede și aici. A declarat profilerul Harman, HD Harman, la Gândul. Bun. Și atunci? Deci Călin Georgescu spune, acest Harman este un efect al fenomenului Trump. Da? Păi faptul că presa s-a dus în cap, s-a văzut foarte puternic în Statele Unite, un pic înaintea noastră, dar sincer, eu nu am prevăzut că în România se va prăbuși atât de repede imediat după. Pentru că presa americană este în declin de ceva vreme, mai ales după COVID, și a pierdut foarte mult din credibilitate, din cauza multor controverse care au apărut în jurul vaccinării, unele reale, altele nu. Dar în aceste alegeri, și acolo sondajele au fost foarte greșite. Adică Trump a câștigat total detașat
Și toată emulația asta, toată emoția pozitivă din jurul Kamalei Harris s-a dovedit a fi, de fapt, aer cald. Mi-ați adus aminte de un element pe care nu l-am spus când am făcut împreună radiografia sistemului. Mai sunt sondaje de opinie publică. Noi zicem de jurnaliști că nu mai sunt onești și că televiziunile de dragul audienței au acceptat coborârea nivelului discuțiilor ca să fie de înțeles și de urmărit pentru cât mai mulți. Nu, n-au coborât destul. Nu e vorba că au coborât nivelul discursului. Poți să te faci înțeles și cu vocabularul de bază. Au început să mintă. Știu, asta a spus-o dumneavoastră. Eu veneam cu o adăugire acum. Că a fost și o chestie care nu trebuie neapărat să primească bani. Pur și simplu vor ei să câștige audiență. Și atunci lasă pe ăștia să bălăcărească. Și au făcut un show. În loc să faci campanie de dezbatere, faci show. Așa e. Și asta este logica unei televiziuni comerciale. N-ai ce să-i faci. În America, audiențele s-au prăbușit atât de tare încât, spre exemplu, sunt bucăți mari din televiziunile alea uriașe care se vând pe bucăți. Da. Deja. Deci, pe lângă partide, administrație și asta s-a întâmplat după alegeri. Da. Și pe lângă presă și tot sistemul mass media, un alt subsistem al sistemului a fost sociologii. Noi zicem de jurnaliști sau sociologii, pur și simplu și-au vândut sau au făcut pact cu diavolul. Și-au vândut datele. Au făcut sondaje de opinie la comandă. Și-au făcut ce li s-a cerut. Domnul Burnici. Păi cineva trebuie să le plătească pe alea. Haideți să vă spun o chestie. Ziceți. Fosta mea soție, Dumnezeu să o ierte, era directoare și owner, proprietar unei firme de studiere a pieței, se numea Data Media SRL. Și a făcut de-a lungul anilor cele mai reușite și cele mai confirmate sondaje preelectorale. Întotdeauna era la virgulă ce spunea ea. Nimeni n-a recunoscut asta, fiindcă ar fi trebuit să le pună comparativ și să vadă că alții... Ea era de o rectitudine și de o onestitate incredibilă. O fată crescută într-o familie de învățători din Făgăraș. Tot din Făgăraș și Călin Georgescu. Bun. Am înțeles că e din Buzău sau unul dintre părinți. Acolo, înțeleg că acolo a trăit, bun, nu știu. Bun. Dar ea venea dintr-o familie de învățători greco-catolici. Așa. Se trezește într-o zi înainte de un ciclu de ăsta electoral cu doi indivizi de la un partid politic care îi spun că vor un sondaj și încerc în naivitatea ei, în ingenuitatea ei, încerc să le explice care sunt metodele, cum le aplică, cum asta, se uitau la ea, au lăsat-o să termine și mă spus, doamnă, noi vrem datele mâine. Cum mâine? Ea avea nevoie de cel puțin o săptămână. Mâine. Și au pus pe masă o cărămidă de bani. Cash, în valută. I-a dat afară. Erau de la un partid politic. Peste 2 zile apar datele alea, cum le preiau ei, publicate de alt institut de sondare a opiniei publice. Mai funcționează azi acel institut? Da. E unul dintre cele care a făcut sondaje în alegerile astea? Da. Despre ce vorbim? Despre asta vorbeam. Deci, au pierdut credibilitatea și aceste instituții la care ne uitam totuși cu speranța că ne spun adevărul. O parte de adevăr. Poate nu se va confirma, poate vor interveni niște bruiaje, dar ei ne dau o direcție, nici ăștia. Vrei să mai adaug ceva? Că mai pun și o cireașă peste chestia asta. Sunt și pe internet oameni care au luat bani, nu doar presa și nu doar agențiile de sondare. Eu, spre exemplu, când am fost contactat de reprezentanții candidaților, de fiecare dată am fost întrebat și cât costă. Poftim. Pentru că este modul lor de operare. Pentru că știu clar că n-aveau cum să intre în altă parte în interviuri individuale. Toate interviurile individuale pe televiziune au fost plătite, aproape toate. Pe internet e un pic mai, nu știu, care, cine, cum. Dar au modus operandi era cu cât costă. Cât costă. Și am întrebat și zi-mi te rog, cam cât se plătește. Și unul dintre oamenii care fac podcasturi mari, uriași din țara asta, avea tarif între 8 și 10.000. Ieftin față de televiziune unde e 100. Da.
Deci, vedeți tot sistemul cum a devenit necredibil? Da. Și omul simplu de care vorbim noi, că e simplu că n-are școală, dar are bunul simț. Și care simte, zice, ăștia nu-ți dai noștri. La fel a fost în America și Trump a devenit vocea celor care s-au săturat să li se vorbească de sus. Televiziunile și democrații și toată puterea, tot establishment-ul, toată elita, în loc să vorbească cu oamenii, le vorbea de sus. Și la noi ni se vorbește de sus de 35 de ani. Nu vorbește nimeni cu omul de rând, nu vorbește nimeni nici cu antreprenorii, nu vorbește cu niciuna din clase. Singurul mod în care ești ascultat dacă tragi o grevă, tu duci acolo și faci o negociere. O chestie tranzacțională. Care nu se vede. Care nu se vede. Nu este la public și nu poți să tragi o concluzie despre un regim care comunică cu populația. Așa. Noi nu avem așadar comunicare și chestia asta încă o dată ziceți că are legătură cu Trump? Este un efect al alegerii lui Trump? Da, efectul Trump. Iar dacă Moscova l-a folosit și l-a folosit pe Georgescu, l-a folosit, scuzați-mi expresia, ca idiot util. E expresia lui Lenin, care a devenit un termen tehnic în comunicarea politică. Sunt oameni care fac pentru că așa cred, pentru că sunt, dar ei nu știu că de fapt servesc alte interese și îl folosim ca pe un idiot util. El care are idei, care crede în ele, da, este idiot, da, în sensul lui idiotul lui Dostoevski. Da? Lenin era și el rus. Deci vorbește în paradigma rusească. Este idiot, dar e idiotul util. E omul care are idei, dar nu sunt ale noastre, dar îl folosim pentru că ne servește unor interese. Faptul că doctrina lui Călin Georgescu ajută la decuplarea României de la Uniunea Europeană și de la NATO, pentru că asta visează Moscova, slăbirea Uniunii Europene, care e un competitor economic și politic, strategic, și NATO, care este un competitor politico-militar. Din punctul ăsta de vedere, le-a convenit foarte mult și s-ar putea să-l fie ajutat cu niște rețele de rețele și cu niște algoritmi. Nu spun, dar l-au ajutat fără ca el să fie omul rușilor. Gogorița asta cu omul rușilor este foarte păcătoasă, pentru că au aplicat-o și lui Simion. Și nu era corect. Da, dar la John a funcționat. Pentru că s-a dus la Moscova. Dar la ăsta n-aveai cum să spui. Au spus doar așa. La Chișinău a fost declarat persona non grata. La Kiev a fost declarat persona non grata. Oare de ce? Păi de ce? Pentru că la Chișinău el se duce vorbește despre unirea cu România. Exact. Și clasa politică de la Chișinău nu-și dorește unirea cu România. Exact. Pentru că nimeni de acolo nu vrea să ajungă șef de județ. Vrea să rămână om de stat. Da? Și ei când îl văd au zis: dumneata atentezi la stabilitatea statală a Republicii Moldova. Puțină lume înțelege nuanța asta. Păi asta e. Nu trebuie să-ți fie simpatic Simion ca să recunoști un lucru simplu, că el este pentru unire și elita de la Chișinău vrea o relație specială cu toată lumea. Da. Vrea ca România să-i dea și mi-a recunoscut asta Vadim Pistrinciuc. În interviu mi-a spus: da, vrem să avem o relație specială, România într-adevăr ne dă. Da, atât. Da, exact. Atât. Să ne ținem de neamuri, vorba lui. Așa, un fost președinte al Republicii Moldova, pe care acum uit. Dar cu Ucraina cum e? Ucraina. Păi Simion a vorbit și de Herțegovina, de Herța și Bucovina. Și Bucovina. El a vorbit și despre ținuturile românești din Ucraina. Și iar lui Ciolacu i-a convenit chestia asta și în loc să spună adevărul... Nu, au vrut să-l îngroape spunând că e omul rușilor. Exact. Da. Abia pe ultima sută, pentru că se ducea în bălării de tot, și a spus nu este omul rușilor. A cerut presa dovezi, dați-ne dovezi și au dat o înregistrare cu ministrul de interne de la Chișinău, care nu spune nimic, practic. Exact. Spune ce știam și noi, că i-au dat persona non grata, dar nu spune că e omul rușilor. Exact. Deci Ciolacu a dat dovezi că Simion este omul rușilor, cum a arătat biletele plătite cu avioanele Nordis. Acum înțelege toată lumea care ne urmărește de ce oamenii nu au mai votat cu ăștia. Pentru că sunt hoți, ipocriți, mincinoși și manipulatori. Da, dar Șoșoacă s-a dus la ambasada Rusiei. Da, s-o fi dus și ea să ceară ajutor, s-o fi dus, o fi fost instrumentată. Marginalizată la București, s-a dus în Rusia de pe Chiselev. Dacă nu știi să o tratezi, se duce la ălălalt. Așa e.
Dar pentru ea nu știu, nu mă pricep, n-am idee pentru că nu știu toate ițele. Dar în ceea ce îl privește pe Simion, din nimic nu reieșea că ar fi omul Moscovei. Mie mi se pare că dintre toți candidații nu l-aș fi votat, dar a fost cel mai sincer. Simion a spus și că a făcut evaziune fiscală. A zis tot. Da, orice l-ai fi întrebat, a răspuns. Că n-are apucăturile ăstora îmbătrâniți în rele. N-a crescut în sistem. Da, dar cu toate astea. Nu știu, mai trebuie lucrat, mai trebuie trimis la... Mai are nevoie de niște... Unde să-l mai trimis? Săracul a făcut școli, s-a acoperit de diplome, lider de galerie. E un om care știe să lucreze cu sufletul omului, știți? Da. Da, și totuși, nu știu dacă v-ați simți reprezentat de Nu. Ok. Bine, atunci, dacă tot sunteți atât de bine informat, de bine intenționat și de sincer astăzi, mai există și alte grupuri de interese în spatele lui Călin Georgescu. Sunt tot felul de grupuscule de-astea, grupulețe care se antrenează în tabere de copii, de adolescenți și de adulți în Ardeal, care sunt nu numai ungurești, cum mai spune presa încât, sunt și românești. Adică? Sunt niște tabere de-astea, niște asociații. Că asta este rețeaua de rețele la care se vorbea Biolan. E o rețea de rețele care sprijină ortodoxia și patriotismul și misticismul și cu Dumnezeu înainte, făcând de fapt păcatul fielitismului, asocierea dintre politică și religie, care întotdeauna a dus la dezastru. Bine, atunci o să mă întreb direct. Masoni? Nu știu, nu cunosc. Pentru că Malița era mason. Era, dar asta nu înseamnă că l-a băgat și pe el în masonerie. Nu-mi dau seama. Nu e obligatoriu. Dar aveți dreptate, te poți gândi. Deci iată că există mult mai multă susținere locală decât credem. Nu ajungi la 20... Intuiția mea îmi spune, deci prin asociere cu asociere, da? Din papara papării, că cunoștințe certe nu am, riguroase și întemeiate, că masoneria l-a sprijinit pe Ciucă. Ok. Nu ajungi la peste 20% în țara asta fără un pic de ajutor. Pentru că voturile alea s-au numărat în niște secții unde nu a avut reprezentant, nu a avut observator, nu a avut nimic. Da. Și a fost inclusiv reportaj la Recorder despre cum se numără și cum se fură în secțiile de vot. E mare lucru că PSD-ul a organizat până la urmă împreună cu PNL-ul niște alegeri destul de democratice, dacă am ajuns să avem peste 2 milioane de voturi pentru Călin Georgescu. Ce credeți că urmează la turul 2? Va urma o luptă crâncenă dacă partidele politice, întreaga clasă politică se vor alinia sub un standard al democrației și al orientării pro-europene a NATO și NATO a României. Altfel, dacă vor continua să se certe între ei și vor fi orgolii cine conduce acest front democrat, cine preia conducerea, cine este lider, dar eu sper că vulnerabilitatea prin care trece la ora actuală PSD-ul și PNL-ul îi va face mai receptivi la colaborare cu alte forțe, adică cu Dar USR. mai există PSD și PNL de azi? Păi trebuie să mai existe. Sigur? Păi Ciolacu a spus că rămâne până după alegeri, pentru că își dă seama că trebuie să salveze o structură care trebuie să aibă o ierarhie și pot să colaboreze cu USR, UDMR. Credeți că va colabora USR-ul cu PSD-ul? Nu, asta este singura teama mea, că aici nu se va realiza nimic, dar măcar fără PSD să treacă la o alianță, iar din PSD probabil că mulți membrii de partid vor trece la USR și la... Dar credeți că USR-ul va accepta oameni din PSD? Pentru că, la cum văd eu lucrurile în momentul ăsta, dacă USR-ul
se urcă pe valul ăsta și încearcă să recupereze oameni și influență din celelalte partide, va nimeri fix în capcana discursului lui Călin Georgescu, care vorbește despre nenorocirea partidelor din țara asta, pe bună dreptate, și atunci USR-ul nu ar face altceva decât să semene cu ei. Să mănânce din cadavrele alea. Da, așa este. Nu, sper că nu. Pentru că între ei nu știu dacă ați sezizat de-a lungul vremii, nu am mai discutat treaba asta. Scuzați-mă că vă întreb, dar e mai mult retoric. Când se întâlneau față în față un userist cu un penelist sau un PSD-ist, apărea un fel de încrâncenare de asta aproape biologică, fiziologică. Se urau între ele ca două specii diferite. De ce? Pentru că realmente au moralități fundamentale diferite. Care e diferența esențială între PNL, PSD și USR? USR-ul nu intră în politică să facă averi. Cine vrea să facă averi se duce în business. Sunt oameni care au intrat în politică să repare. Așa s-a născut partidul ăsta. Încă mai credeți în USR? Da. Păi înseamnă că sunteți cu LGBT-ul, cu ăștia, cu homosexuali. Nu înseamnă că sunt așa cu e pe LGBT. internet. Nu, așa pe internet așa se spune că cred. useriștii sunt o chestie peiorativă. Păi au avut grijă și PSD-ul și PNL-ul să construiască imaginea asta. Nu, oamenii sunt împotriva corupției. Asta pentru mine îi face oameni morali. PSD-ul și PNL-ul nu pomenesc nimic în discursurile lor de corupție, nimic. Nu corupție, nu nepotism, nu trafic de influență, nimic nu apare în discursurile lor. De ce? Fiindcă sunt ale lor. Nu pot să Și atunci ce facem la parlamentare? Pentru că votul acesta masiv pentru Călin Georgescu s-ar putea să aducă un vot puternic pentru AUR. George Simion a anunțat deja că se bucură că e un suveranist pe locul întâi. Da, am văzut. Da. Vor face un bloc, e clar. Bloc cu cine? Da, împreună. AUR cu Georgescu. Păi sunt certați, oficial. Oficial, da. Ați văzut ce a spus? Că era împotriva Uniunii Europene și NATO și de-aia s-au despărțit. Deci este clar că Simion a rămas fidel orientării hotărâte în 1995 la Snagov. Pro-vest. Da? A rămas pro-vest. Bun. Asta l-a și costat un anumit număr de voturi. Pentru că foarte mulți dintre ei erau de ăștia împotriva Occidentului care e satanizat. E satana. Păi e satanizat de ani de zile de propaganda rusofilă de pe așa social media de la noi. Din nou, vrem sau nu să credem, există și acest fundal, mai ales de prin pandemie, când toată lumea s-a mutat pe internet, toată lumea are telefoane ieftine, toată lumea are internet ieftin, s-au ieftinit cartele, s-au ieftinit abonamentele, internet nelimitat, oamenii de la țară în sfârșit au învățat cum să folosească telefoanele alea primite gratis la abonament și s-au uitat la televizor, s-au plictisit și eu am văzut în familia mea lărgită oameni care înainte să uitau la televizor în fiecare seară, s-au mutat pe Facebook, de pe Facebook s-au mutat pe TikTok. Și acum, având atât de mulți oameni conectați la tehnologie, care evident rezonează cu textele astea care li se servesc de aici, pe terenul ăsta, evident că AUR, Georgescu și alți oameni suveraniști de felul ăsta au în sfârșit cum să comunice direct cu un electorat foarte fragil. Haideți să tragem și o concluzie. Vă pun o întrebare. Dumneavoastră mai credeți în dogma presei, că presa este câinele de pază al democrației? Da. Și mai credeți? Da, dar nu presa pe care o recunoaștem. Nu aia, presa aia, nu mai credeți. Dar cine devine astăzi, ar trebui să devină câinele de pază al democrației? Serviciile secrete. Ele sunt responsabile și toate instituțiile aferente responsabile de securitatea cibernetică. Serviciile noastre sunt mute. Serviciile secrete trebuie să apere democrația lucrând cu aceste, supraveghând și monitorizând aceste rețele. Acum 4 ani... Astea sunt un atac, un pericol categoric la adresa Așa este. Democrației. L-am avut la interviu acum 4 ani pe șeful de la Cyber Intelligence de la SRI, pe generalul Rog. L-am mai chemat între timp, nu mai dă interviuri. De ce? Se ceră aprobare de la biroul de presă al SRI-ului. Ați văzut un interviu, vreo declarație publică, vreun comunicat al SRI-ului în 2024? Nu. Și atunci aș mai adăuga ceva. Dacă nici presă, nici servicii, știți cine cred eu că l-a împins pe locul întâi pe Călin Georgescu? Cine? Nu vă așteptați. Nu. Recorder.
Gândiți-vă bine, câtă furie mocnește în țara asta după ce oamenii au văzut corupția din sistemul ăsta despre care nu auzeau de la televizor. Nu auzeai la televizor, nu auzeai de la poliție, DNA-ul nu a prins niciun corupt aproape de rang înalt, foarte puține arestări. Foarte puțin. Da? Bă, pe bune, e chiar așa de liniște în țara asta pe corupție? Și dintr-o dată au apărut oamenii ăștia ca de nicăieri, care au ieșit cu niște investigații care au trimis niște unde de șoc în conștiința colectivă a românilor. N-ați văzut ce furie a fost după publicarea investigațiilor cu Marele Alb? Și acum cu Nordis. Eu cred că astea sunt... Astea a fost adevăratul catalist al acestei furii. Fără să vrea, Recorder l-au împins pe Călin Georgescu pe locul întâi în turnul. Pentru că ei, dând în sistem, au dat și în democrație. Pentru că oamenii au spus, uite, democrație. Asta e democrația. Da. Corupție, minciună, manipulare. Și sistemul niciodată nu a reacționat după investigațiile lor. Da. N-a reacționat asupra lui însuși. Da. Corect. Adică te așteptai... Asta este una dintre chestiile care m-au oprit și pe mine în carieră. Eu, când am renunțat la investigație, și o să zic chestia asta, aș fi vrut să-i o zic într-un interviu, dar domnul Sârbu refuză să vină la un interviu. Mai vorbește pe la Alef pe acolo. Dar ar fi interesant să-l auzim vorbind, că eu am avut 2 discuții cu el în toată cariera mea. A doua și ultima a fost când, după Bulgaria, m-am lăsat de investigație. Și m-a întrebat, dar de ce te-ai lăsat? Că le făceai destul de bine. Și am zis, domnul Sârbu, n-au efect. Bine, ce vrei să faci? Și așa am făcut emisiunea de IT. Înțelegea repede. Asta era una dintre marile lui calități ca lider. Înțelegea foarte repede. Mă arsesem ca investigator și nu mai vedeam... Când nu se întâmpla nimic pe vremea aia, PNA. Mai ține minte că înainte de DNA a fost PNA. Da. Nimic, năstase, liniște. Avea senzația aia penibilă că pedalați în gol. Da. Fără lanț. Bine. Am promis că nu vă țin așa de mult, mai aveți și altă treabă. Vă mulțumim foarte mult că v-ați făcut timp și răbdare. Mi se pare una dintre cele mai bune discuții pe care le-am avut până acum, deși suntem un pic cu nervii întinși, cu sângele cald, cu durere de cap. Eu am făcut discuția asta, vă spun sincer, îmi bubuie capul. Da, îmi pare rău. Îmi face rău. Dar mi-a făcut plăcere discuția cu dumneavoastră. Cred că și cei care se uită s-au bucurat pe de o parte și i-a durut pe alta. Dacă n-au obosit... Dar cred că până la urmă asta e creșterea, nu? Asta este evoluția. Da. Trebuie să doară un pic. Doare. Și copiii au dureri de dinți, au dureri de oase, când le cresc dinții, când le cresc oasele, doare, creșterea doare. Sper să nu ne doară mai tare după alegeri. Cam atât însă pentru astăzi. La final trebuie să le mulțumesc sponsorilor noștri, trebuie să zic un pic mai devreme, dar le sunt recunoscător pentru susținere și pentru cămașa asta, mai de Doamne ajută, că am avut musafir aici la Sacou, am pus o cămașă de la Tudor Tailor, pe care vi recomand. Aveți link în descriere. Dacă vreți să vă luați haine de bună calitate, care să țină mult și să arate cum trebuie, făcute pe măsură, mergeți la oamenii ăștia că știu ce fac. Avem o colaborare faină cu ei și n-am nicio reținere să recomand un brand românesc premium. Costă ceva mai mult, dar calitatea merită. Trebuie să vă mai spun de magazinul nostru, care v-a stat în ochi aici, toată discuția. Și mai sunt și alți sponsori acolo în descriere. Mai mergeți pe magazinul ăla, poate deveniți membri, poate deveniți abonați aici pe canal, poate dați mai departe clipurile astea să ajungă la cât mai mulți oameni. Încă o dată, toată recunoștința noastră, domn profesor Borțun. Vă mulțumesc și vouă încă o dată și până data viitoare să vă fie numai bine.